Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Boom, baby, suntem live, seara de cripto, episodul 10 din sezonul 8, o săptămână incredibil de importantă, dacă nu critică pentru piețele financiare urmează, deoarece avem FOMC, ședința Fed, în care Jerome Powell, șeful Rezervei Federale, va veni să ne spună dacă menține dobânda la același nivel sau dacă cumva o taie sau dacă se gândește să o urce. Desigur, noi știm că cel mai probabil o va ține la același nivel, dar va fi foarte, foarte important atitudinea lui despre quantitative tightening, adică dacă cumva va opri acea ieșire a banilor din economie sau nu. Mulți speculează că ar putea să o facă până în mai. Asta ar fi destul de bine. Dacă ar putea opri acel quantitative tightening, piețele ar avea o gură de aer, să zicem, pentru perioada după ce anunță asta. Acum, după cum îl știm pe Jerome Powell, cel mai probabil nu va anunța asta, adică nu va anunța că oprește acel quantitative tightening,
puternic. Important e dacă dă cumva ceva semnale spre direcția respectivă. De dobânzi de tăiat, asta nu prea cred că o se întâmple din nou. Cred că o să mențină dobânda la același nivel, deoarece șomajul nu este atât de sus încât să taie, piețele nu sunt atât de în corecție cât să taie, adică nu avem nicio criză financiară, absolut nimic, iar inflația nu este înapoi la 2%. Foarte important desigur ce se mai întâmplă și în războiul dintre Ucraina, Rusia și desigur acum că s-a băgat și SUA ca mediator cu Donald Trump, dacă cumva vom vedea ceva interesant venind săptămâna viitoare. Din nou, ar putea să fie foarte, foarte bun pentru piețe dacă am putea ajunge la o înțelegere pentru oprirea focului acolo. Și Zelensky și Vladimir Putin au dat cumva ceva optimism, spunând că da, ar putea cumva opri acel conflict măcar pentru o perioadă, măcar 30 de zile. Acum rămâne de văzut dacă cumva îl vor opri de tot, iar desigur piețele vor reacționa. Trump nu se oprește, merge pe cruciada lui cu aceste tarife care din nou piețele nu plac aceste tarife, asta s-a văzut destul de clar deoarece duce la zona de incertitudine. Bitcoin în continuare la 84.000 în momentul de față ține destul de puternic acea medie exponențială de 55 de săptămâni. N-a atins-o încă, nu mai are mult, totuși atâta timp cât e peste zona respectivă e destul de ok și vorbeam în live-urile precedente, ok? Acum, dacă Bitcoin pică sub regiunea respectivă și închide o săptămână acolo, discutăm atunci și despre alte probabilități, adică cele de bear market pentru Bitcoin, desigur, deoarece altcoin-urile știm cum stau. Apropo de altcoin-uri, ETH sub $2000 pentru prima dată din 2023 noiembrie, nu am mai văzut ETH sub zona asta de $2000. A mai fost acolo totuși, adică nu e niciun fel de șoc. În acest live desigur vă voi spune și ce am de gând cu aceste ETH, unde prețul mediu momentan stă undeva la 1500, deoarece n-am mai adăugat, dar o să vreau să mai adaug, ok, pe ETH dacă vine mai jos sau dacă urcă peste 2000 o să cumpăr mai sus, nu e niciun fel de problemă. Vreau să văd cum se soluționează partea asta de aici pentru ETH în momentul de față sub 2000, dacă mai retestează 1700 sau cine știe, poate capitulează în 1500-1400, rămâne de văzut, cu toate că cu cât trece timpul și trecem peste 20 martie, șansele cumva mai scad pentru a putea vedea acel retest în 1500 și dacă recapătăm 2000, din nou ar putea fi privit ca zona asta sub 2000, ar putea fi un fake out sub regiunea respectivă, cumva să inducă faptul că suntem foarte, foarte bearish, oamenii să panicheze și apoi lucrurile să devină bullish. De asta e foarte importantă săptămâna viitoare, chiar dacă ETH închide sub 2000 săptămâna asta, săptămâna viitoare e și mai critică, deoarece o să ne uităm imediat pe grafic. Dacă stă 2 săptămâni sub 2000, n-ar fi grozav, atunci cresc șansele de mai jos. Dar dacă săptămâna viitoare cumva vedem o încercare peste 2000, ar fi excelent pentru un bottom desigur pe care îl așteptăm de ceva timp și pentru Bitcoin și pentru altcoin, ceva performanțe care ar putea veni aprilie-mai, doar ce știm dacă luna martie și februarie sunt bearish, probabilitățile desigur cresc pentru a vedea aprilie și mai luni cât de cât pozitive pentru piețele financiare. Aici includem desigur și cripto, dar includem și S&P 500 și Nasdaq și toate celelalte asset-uri. Aurul, $3000, $3.000 pe unce pentru aur, destul de sus. A închis săptămâna totuși un pic, să zicem așa, bearish, care ar putea da, să zicem, ceva lucruri pozitive pentru piețele financiare clasice, dar și cripto pentru săptămâna viitoare. Le vom analiza pe toate în acest live. În acest live, desigur, vom ține foarte, foarte mult să facem doar piețe financiare și cripto, deoarece e un moment important. O să vorbim foarte puțin și pe scurt despre politică, nu e atât de mult de zis de data asta, desigur o să vorbim mai mult de macro, o să vorbim mai mult de economie și o să vorbim mai mult de geopolitică decât poate ce se mai întâmplă în sfera politică, care e o nebunie totală, dar lucrurile cumva s-au mai așezat ușor în sfera politică, să zicem, românească și lucrurile sunt din ce în ce mai clare și o să vi le zic un pic mai târziu, dar nu o să zăbovim mult, probabil maxim 5 minute o să stăm pe subiectul respectiv, o să ne concentrăm foarte, foarte puternic pe piețe financiare, deoarece cred că e un moment important acum să stăm pe asta. Vom sta săptămâna viitoare, vom vorbi și despre altele pe live-ul de miercuri, care probabil va fi unul foarte, foarte lung, deoarece avem FOMC-ul și vă aștept pe toți acolo. Much love tuturor, o perioadă, să zicem, de semi-bear, eu o numesc semi-bear, mai ales pentru zona de altcoin-uri, acum nu toate, semi-bear, nu este un bear atât de agresiv, știu că poate este o surpriză pentru
pentru mulți dintre voi, dar ar putea fi mult mai agresiv de atât, o zonă de bear. Este o zonă de semi-bear, sperăm să nu se transforme într-o zonă de bear, adică una foarte, foarte nasoală, în care prețurile să continue să pice și să stea acolo o perioadă, gen un an de zile, ok? Ceea ce multă lume se așteaptă în momentul de față, șansele de recesiune au crescut și știm foarte bine că când șansele de recesiune cresc și toată lumea o așteaptă, de obicei lucrurile se întâmplă invers în prima fază. De asta cred că un raliu cel mai probabil este pe vine. Acum e întrebarea, final de martie, undeva la jumatea lui aprilie, rămâne de văzut, dar un raliu cel mai probabil vom avea până în mai. Și vom vedea atunci dacă este un raliu ratat sau nu și vom avea mai multă claritate. Ok, bun. Salutare. Bun. Kangaroo market, da, este un fel de kangaroo market, dar clar este un pic spre semi-bear. Acum, dacă te referi la bursa americană, nu e încă în zona de semi-bear sau bear. Dacă te referi la Bitcoin, nici atât. Dacă te referi la altcoin-uri, da, poți să zici că este un fel de semi-bear, da, nu e să zici că n-am mai văzut prețurile astea. Deci nu poți să-l numești nici bear extrem, dar nu poți să-l numești nici altceva, deoarece prețurile sunt unde erau cu ceva ani de zile. Deci e o situație un pic ciudată în momentul de față spre zona de altcoin, deoarece nu ai lichiditatea necesară pentru ca aceste asset-uri cumva să aibă și ele o direcție spre zona de sus, desigur, pe care o așteptăm cu toții. Bun. Raliu, apoi mega crash, vedem dacă vine raliu și mega crash, trebuie să vedem cât de puternic e raliul ăla, care probabil va veni, dacă este un bull trap sau nu, sau dacă ăsta este un bear trap, vom vedea probabil aprilie și mai, care desigur aprilie și mai vă va da cel mai probabil oportunitatea din punct de vedere al probabilităților să mai scăpați de poziții pe care poate nu vi le doriți. Știi? Adică poate nu vă mai doriți anumite poziții, vă va da, dacă v-ați tras prețurile în jos binișor, vă va da oportunitatea cumva să ieșiți cât de cât ok din anumite poziții, poate să cumva mutați în poziții în care vreți să le țineți pe următorii ani de zile, un an, 2, 3, habar n-am. Am vorbit desigur despre ETH, Bitcoin, Link, Ethena, Solana, am vorbit despre toate în acest live și despre bursa americană și câteva acțiuni interesante, așa că dacă vă place, aș aprecia butonul de like. După cum vedeți, m-am întors în Olanda, după cum vedeți aici din background. Vedeți background-ul aici frumos și un tricou aici cu România, deoarece ne place România, nu? Ne place sau nu mai place România? Asta e întrebarea. Bun, vorbim un pic pe chat, să vedem care este opinia voastră. Cum sunteți? Cum stați pe perioadele astea? Mai puteți? Nu mai puteți? Mai respirați? Nu mai respirați? Mai acumulați? Nu mai acumulați? Din punctul meu de vedere, din nou o perioadă excelentă pentru acumulare, cine mai are lichiditate. Desigur, cine mai are lichiditate, un moment important. Cine nu mai are, și aia mică pe care poate faci rost de aia și aia importantă în momentele astea în care piața merge în lateral și în jos. Bun, hai să vedem. Se oprește războiul, zice aici cineva. Cred și eu că sunt șanse de a opri războiul respectiv. Întrebarea este dacă va mai fi altul, deoarece îl știm foarte bine pe Putin. Știu, eu sunt convins că Putin coace ceva, nu știu, pur și simplu, din tot jocul geopolitic pe care l-a făcut până acum, eu sunt convins că el coace ceva. Și nu este Ucraina, probabil e mai mult de atât din punctul meu de vedere în ceea ce îl privește pe Putin, deoarece asta probabil vrea cumva să inducă faptul da, oprim, ne înțelegem, nu știu ce, și probabil va face alte lucruri în alte direcții, în alte părți, deoarece așa a operat de când lumea și pământul Rusia, dar și Putin în general. Deci, vedem, dacă se oprește războiul ăsta, din punctul meu de vedere, va începe altceva la un moment dat, sperăm să nu înceapă ceva un pic mai agresiv, sperăm cumva lucrurile să se mai așeze un pic ușor. Bun. Eu zic că am intrat cu totul în bear market. Ștefan Dragoș, știi cum e, până când nu vezi că prețurile pică de tot, nu poți să zici că ești în bear. Cum nu poți să zici nici că ești în recesiune până când nu vezi corecția foarte, foarte mare. Da, se poate, adică poți să intri în zona de bear, am mai fost în bear, dar n-aș numi-o așa, cel puțin momentan, având în vedere câte lume e bearish în momentul de față în ceea ce privește piața. Okay? Am văzut că era o balenă care pusese un short, de fapt, da, era shorta Bitcoin cu 300 de milioane, iar am văzut că câteva entități încercau să-l lichideze, lichidarea undeva la 86.000 și ceva în momentul de față pentru Bitcoin. Ne-am întors în vremurile din trecut în care se mai întâmplau chestii de genul ăsta, deci atât de mare plictiseală în piață încât vine o balenă, pune un short de 300 de milioane și cineva încearcă să-l lichideze. Deci dai seama unde te afli la nivel de lichiditate și la nivel de piață în momentul de față, destul de jos. Fear and Greed-ul și el la 30, știm foarte bine că Fear and Greed-ul stă acolo o perioadă, odată ce se ajunge în zona de jos, nu iese imediat în V, de obicei stă în perioada
perioadele alea de jos, cum stă și în perioadele de sus. Dar în perioadele alea de jos în care frica este mare, acolo vrei cumva să faci business pe piețele financiare, nu în momentul în care piețele sunt foarte, foarte ridicate și sunt în hype. Bun, 1.01 ETH pentru moment, zice Andrei. Depinde cât vrei să strângi. Din punctul meu de vedere, până când ETH va atinge all-time high, nu știu dacă o să avem suficient. Asta e întrebarea. Când ETH va atinge all-time high și îl va atinge, din punctul meu de vedere, probabilități destul de mari, nu o să avem suficient cel mai probabil ETH și în momentul când se întâmplă asta. La fel poate și unele altcoin-uri care acum stau într-o reacumulare, cât o să avem în momentul când ele din nou vor începe să urce, deoarece nimic nu scade la infinit. Bun, Putin a oprit pandemia și tot el va începe alta. Da, Putin chiar el a oprit pandemia, așa este de fapt prin faptul că a început războiul contra Ucrainei, s-a cam terminat cu pandemia așa. Acum vedem ce se întâmplă când se oprește războiul, ce mai începe? Asta e întrebarea. Ce mai începe când se oprește războiul? Deoarece nu cred că putem avea liniște, cel puțin în mandatul lui Trump lucrurile probabil vor fi sus jos. Iar Putin vorbește foarte frumos despre Trump, asta trebuie să zică cumva. Când Putin vorbește frumos despre tine, nu e ce trebuie, zic eu. Deci când Putin vorbește frumos despre tine, înseamnă că ți-o coace undeva, deoarece probabil pe sub masă nu-i place ceea ce faci, știi? Adică, cred că eu coace lui Trump într-un fel sau altul, a venit Trump, a zis, băi, intru eu cu bocanci și opresc războiul, bine, Mr. President, hai, oprești războiul să vezi ce-ți dau eu într-un an de acum încolo, să vezi că nu poți să duci. Deci, clar, nu, pe Putin, adică nu pot să-l cred că vrea pace și dacă acceptă pacea asta, înseamnă că coace altceva în alte direcții, ok? Bun. Începe atacul cibernetic, au mai fost. Atacuri cibernetice vor mai fi. Asta e destul de clar, deoarece spre zonele alea mergem, spre războaie cumva electronice, în zona asta, în sfera asta internetului. Toate merg acolo. Apropo de Rusia, că vorbeam un pic de sfera geopolitică, Rusia folosește cripto. Noi știam asta de ceva timp. Adică noi aici știam, au și reglementat la un moment dat. Rusia folosește Bitcoin, ETH și stablecoin-uri. Acum este o chestie confirmată în momentul de față pentru a plăti petrol și toate cele. Da, adică ei când vând ceva, bani primesc înapoi Bitcoin și invers, când trebuie să dea bani, dau un Bitcoin, deoarece Bitcoin nu poți să-i pui sequestru. Asta e frumusețea lui și Bitcoin poate să fie folosit și criptomonedele pot fi folosite de toți actorii, fie că ei sunt pozitivi, fie că ei sunt negativi. Asta înseamnă o chestie descentralizată dacă e să o luăm în spectrul respectiv. Pe surse, ci că și Rusia s-ar pregăti de o rezervă de monede digitale cu Bitcoin, cu ETH și cu poate ceva alte monede, ceea ce merge desigur pe principiul ăla a Statelor Unite și pare că a început o cursă de înarmare digitală, că ziceai de atacuri cibernetice, da, probabil acolo se va duce jocul în câțiva ani de zile, iar Bitcoin desigur reprezintă moneda internetului, nu? Spre deosebire de aurul care a crescut foarte, foarte mult în momentul de față, e ok. Sunt convins în continuare că Bitcoin va mânca din capitalizarea aurului în următoarea perioadă, chiar dacă îți place sau nu, cum și, desigur, Solana a mâncat din capitalizarea ETH, vedem dacă ține asta mai departe, dar probabil va mai mânca și în viitor, mai ales când ETH poate va merge mai sus și va mai avea alte probleme și Bitcoin probabil va mai avea probleme la un moment dat. Cea mai mare problemă pentru Bitcoin în momentul de față e partea de quantum, deoarece cumva trebuie să facă niște portofele, niște adrese, niște chestii, să le facă quantum proof, dacă nu probabil se vor pierde foarte, foarte mulți Bitcoin în momentul ăla și o să fie un moment dificil pentru Bitcoin. Mulți zic că ar fi momentul, dau hack pentru ETH și vine și pentru Bitcoin în următorii 5 ani de zile. Deci e foarte, foarte important ce se va întâmpla în momentul ăla în care poate Bitcoin va avea probleme pe partea asta de quantum. Se lucrează desigur la un quantum proof. Acum vedem cât o să aibă impact în momentul în care quantum va fi atât de avansat. Dar vine, se vor sparge multe servere, se vor sparge și sisteme bancare și multe alte chestii. Bun, mai departe. Portofele de pe Ethereum pot fi blocate, deci pot fi blocați pe ETH. Depinde cum, Leonard, depinde unde tranzacționezi. Dacă tu tranzacționezi aici pe internetul ăsta simplu pe adresele astea și pe exchange-uri, da, poate să-ți fie oprit. Pe Ethereum nu poate să-ți fie oprit dacă îl muți, să zicem, peer-to-peer. Acolo n-are cine să-ți oprească tranzacția, ok? Deci acolo n-are. Dacă tu muți pe exchange-uri și chestii, da, uite, de exemplu, un caz concret, cum nu s-a putut opri tranzacționarea pe ETH,
când s-a făcut hack-ul de 1,5 miliarde și ei au spălat banii, aia hackerii din Coreea de Nord, a dat ordin Kim Jong-un, s-a trezit dimineața, a zis, bă, nu mai avem bani la buget, știi cum e, nu e ca în România, bă, nu mai avem bani la buget, mergem la femei și ne cumva împrumutăm. Ăla zice, bă, nu mai avem bani la buget, dați drumul la hacking, luați 1,6 miliarde. Deci au luat 1,6 miliarde, nu au fost oprite tranzacțiile, după cum ai văzut, dacă ai știut cum să faci tranzacționarea pe ETH și ai văzut că nu s-a oprit. Dacă desigur mergi în checks-uri și mergi în chestii centralizate, da, poate să fie oprită tranzacționarea, de exemplu dacă tranzacționezi pe Binance, pe Coinbase, pe orice chestie mai centralizată care are un punct de eșec, clar că poate să-ți oprească tranzacția, adică să nu se mai ducă dintr-un punct în altul, ok? Bun, mai departe. Bun. Azi de aici, mai lăsați comentarii că suntem pe chat. Deci dacă sunteți aici pe acest live, comentarii acum, deoarece imediat intrăm pe treabă, 20 de minute, cred că astăzi joacă și rapid cu FCSB ceva. Stați fără grijă, bate FCSB-ul 2-1. Bun, ce forecast ai pentru ETH? ETH, din punctul meu de vedere, va face all-time high și mult mai sus de atât. Momentan, rămâne de văzut ce face sub 2000. Am mai expus-o. Sub 2000 e oportunitate, din punctul meu de vedere, ok? Nu e sfat financiar. Cine nu are suficient ETH poate să gândească să acumuleze ceva, dacă vrea, în sub $2000. Acum, planul meu, ca să fie clar pentru ETH, și am zis, bă, sub 2000 mai acumulez și așa o să fac, ok? E sub 2000 momentan, aveam un buy la 1700, el n-a intrat, încă rămâne buy-ul la 1700, mai am unul în 1500 destul de bun. Acum, dacă nu-mi intră buy-urile respective, o să cumpăr peste 2000 un pic. Nu e niciun fel de problemă. Prețul mediu pe berul ăsta, prețul mediu meu e mult mai mic de 1500, deoarece sunt aici de o eternitate. Sunt un dragon, să zicem, în partea asta de criptomonede. Dar pe 2022, de când am început din nou partea asta de acumulare pentru ETH și 1500. Acum, dacă îmi găsește peste 2000 și nu-mi intră 1700-1500 buy-urile respective, nu e niciun fel de problemă, iau peste 2000. Și aia, îmi duc un pic prețul mediu de la 1500, vedem în ce zonă se va duce atunci. Dar pentru mine, zona asta, 1500-2000, mi se pare o zonă importantă pentru ETH pe termen lung. Acum nu vorbim de 2 luni, 5 luni, 7 luni, vorbim de un an, 2. Un an, 2, cel mai probabil ETH va fi peste zona asta de 1500, 1900, 2000 de dolari, deoarece vin chestii bune. Întrebarea pe care vrei să ți-o pui la orice chestie pe care vrei să o acumulezi, e aceeași întrebare pe care am avut-o pentru voi când Solana picase spre zona de $10. Atunci eram pe live și mulți erau, nu se mai întoarce, nu mai face, nu mai drege, e moartă. Și vă ziceam, bă, să schimba ceva fundamental cu Solana de când era $100 la 10, să schimba ceva fundamental cu ea. Și mulți dintre voi au spus, bă, nu s-a schimbat nimic, decât a venit aia FTX și au avut destul de multă Solana și au vândut ceva. Atunci a picat FTX. De asta, ok? Deci fundamental, nu era nimic greșit, chiar tehnologia creștea. În spate se lucra la Solana. Inclusiv Vitalik, care e băiat. Atunci când Solana a picat în 2022, desigur a zis că e păcat ce se întâmplă, e o comunitate foarte, foarte frumoasă și ar trebui să supraviețuiască, ok? Ceea ce e foarte frumos din punctul meu de vedere, ceea ce a zis Vitalik. Atunci știa totuși că se lucrează foarte, foarte bine și sunt oameni foarte deștepți. În față s-a dus. Acum, întrebarea pe care vrei să ți-o pui când pică prețul și cumva te panichezi la orice, s-a schimbat ceva fundamental cu ETH în momentul de față sau cumva tehnologia crește și se lucrează în spate. Dacă răspunsul este da, că se lucrează în spate și tehnologia crește, atunci n-ai de ce să te panichezi, ok? N-ai de ce să te panichezi în momentul în care vrei să acumulezi ceva. Acum, desigur, nu vinzi casa, bagi în ETH, nu faci credite la bănci să bagi în ETH, nu, dar stai cât poți să te întinzi, adică dacă te întinzi mai mult de atât, atunci există riscuri și mai mari, ok? Dacă împrumuți, dacă faci, ai prețuri de lichidare, adică atunci e riscul mai mare. Dacă stai pe spot și chill, e excelent. Întrebarea asta e pentru tine, dacă vrei să acumulezi ETH, este s-a schimbat ceva fundamental de când era ETH la 4000, s-a schimbat ceva fundamental. Din punctul meu de vedere nimic, adică era la 4000, acum e la 2000, s-a schimbat ceva, a venit, s-a stricat ceva la ETH, bă, nu s-a stricat nimic, chiar crește, evoluează, partea de tokenizare în continuare ETH și pe primul loc. Desigur, probleme pe care le are ETH și le știm. Vedem cum le rezolvă. Am văzut că a venit Vitalik și Vitalik a zis că lucrează la Layer 1, lucrează să fie un pic mai rapid Layer 1 și cumva să fie mai aproape de ce face Solana, de ce face Avax și toate celelalte proiecte de Layer 1. Adică Layer 1 simplu, să nu mai folosești atât de mult, să zicem, atât de complex să fie, cum sunt, nu știu, să folosești Layer 2 și toate cele. Vrei să faci și din Layer 1 să fie un pic mai
mai competitiv și ăsta e planul pentru Vitalik în perioada viitoare. Desigur vin și upgrade-urile respective, vine Pectra, acum vedem cum se va desfășura, ar trebui să fie aprilie, maxim mai ar trebui să vină acest Pectra și vedem ce va aduce pentru ETH. ETH poate să fie acum, mulți zic moare ETH, este un Yahoo, alții zic de fapt va fi al doilea store of value după Bitcoin de fapt și nu contează neapărat puterea de cât dai fiurile respective pentru a tranzacționa ETH, deoarece ce n-are Bitcoin n-are yield-urile respective, ok? Iar desigur investitorii ar vrea acele yield-uri, nu? Ar vrea cumva să pună la staking ETH-ul, fie că e în ETF, fie că nu e în ETF, să aibă și un yield acolo, ok? Și mulți ar zice, bă, dacă cumva rezolvă partea de layer 1 și chain nu merge din ce în ce mai bine, arderile merg și ele din ce în ce mai bine, atunci ai putea să ai, poate, din ETH un Bitcoin 2.0 la nivel de store of value, ok? La nivel de store of value. Și pot să o văd, acum depinde foarte mult și cum se desfășoară mai departe. De asta nu țin toți banii în ETH. E o diversificare acolo. Am și Bitcoin, am și ETH, am și Solana, am și BNB, am mai multe ca să am o diversificare, să văd ce se întâmplă. Am și ceva Celestia care cumva e între toate astea la nivel de tranzacționare, la nivel de descentralizare, de asta și a avut ceva urcări în ultima perioadă, e și ea acolo în jocul ăsta, deci cumva diversific. Acum, desigur, cel mai mult am un Bitcoin și ETH, de fapt e ETH și Bitcoin în momentul de față. Astea două, doar ce asta mi se par cele mai stabile în momentul de față, în caz că ar veni un crash, adică ar veni o recesiune de aia mare peste noapte, sunt ok să țin următorii 2-3 ani de zile ETH Bitcoin în procentaj de peste 50%, dacă mai pui și cash-ul mă duc spre 65-70% din portofoliu în asta și 30% poate un pic mai de risc, să zicem așa. Bun, deci despre ETH asta e întrebarea, s-a schimbat ceva fundamental cu ETH sau nu? Ce s-a schimbat e că au venit celelalte monede cumva în concurență față de ce a avut concurența din ciclul precedent, cumva acum concurența e un pic mai mare, dar asta nu înseamnă că ETH nu are și valoare. Are, numai că se mișcă un pic mai încet data asta, totuși e o capitalizare mult mai mare decât celelalte monede, adică ai o capitalizare mult mai mare, de asta se mișcă și mai încet, e foarte greu să o miști, să zicem așa. Bun. ETH is not good anymore, zice Leonard, nu te ține nimeni ETH, poți să pui tu un ce e good, adică ce consideri tu, dacă consideri că Solana e good, mută tot ce ai din ăsta ETH și în Solana, dacă tu așa consideri că trebuie să faci, știi, sau cumva redu procentajele pe care le ai în ETH și redu în alte monede care crezi tu că ar putea veni mai puternic din spate. Bun. S-a schimbat, da, ETH Foundation is dead. Nu cred că este dead absolut deloc. ETH Foundation era dead și în trecut și cred că trebuie să rămână moartă, de fapt, Ethereum Foundation. De fapt, trebuie să moară. În ca Ethereum să supraviețuiască, fundația trebuie să moară, deoarece totuși e un protocol descentralizat. Fundația cumva e acolo în spate, are destul de mult ETH, cu când vinde mai mult din ETH, cu atât nu mai are ETH și atunci descentralizează și mai mult protocolul. Desigur că pune foarte, foarte multă putere de vânzare pe monede, da, s-a văzut. S-a văzut că s-au shortat foarte multe ETH în ultima perioadă. E ok, sunt perioade și perioade. N-am stres la nivel de ETH și cred că mai devreme sau mai târziu va performa. Ce pe termen scurt, această volatilitate, din nou eu văd ca oportunitate, desigur pentru cei care vor să acumuleze și înțeleg jocul de acumulare și înțeleg long term și nu se uită doar la zonele scurte în care prețul merge în jos. Prețul poate să meargă și în jos, nu? Logic, și în sus. Întrebarea e, când merge în jos și tu deții chestia respectivă, astea sunt întrebările pe care vrei să ți le pui. Dacă tu ajungi la concluzia că s-a schimbat ceva, scapă de ea. Scapă, pa, la revedere. Nu mai acumula-o, du în altceva, bagă în altceva și pa, la revedere. Adică dacă tu ajungi la concluzia aia, poate să nu fie concluzia mea corectă. Poate să nu fie. Dar tu, dacă îți faci analiză și crezi că e așa, vinde, bagă în altceva. Bun, stai în Bitcoin, în orice altceva. Bun. Doamne, ce îmi place când toți înjură ETH și asta ziceau și de Solana sub 15, da, știu atunci, pentru cei care erau în 2022 știu ce era pe chat în momentul ăla, era un hate foarte, foarte mare pentru Solana. Solana a supraviețuit, dacă Solana a supraviețuit, sunt absolut convins în proporție foarte mare că și ETH va supraviețui și chiar va fi mult peste prețul ăsta de aici. Bun, am investit acum ceva timp în Sei și Manta pentru long term, cel puțin 50 ani, ce crezi că o să reușești ceva timp? Ok, o să fiu destul de sincer cu tine, când investești în Sei și Manta pentru 50 ani,
trebuie să ai cumva un risc foarte mare, adică îți asumi un risc foarte mare când tu investești în SEI, o chestie nouă, Manta, o chestie care de-abia s-a listat acum un an de zile, nu? Da, și SEI la fel, adică chestii foarte noi. Asta dacă tu investești în 50 ani înseamnă că ți-ai făcut un research și știi ceva despre ele, nu? Dar având în vedere că sunt atât de tinere, ce research ai putea să faci pe ele? Din punctul meu de vedere, nu știu dacă e o idee bună să te gândești să deții SEI și Manta pentru 50 ani, adică ce ar putea, să zicem, veni SEI și Manta pentru cumva a concura cu, nu știu, Arbitrum, cu ETH, cu Bitcoin, cu toate astea, adică, cu SUI, de exemplu, cu Solana, adică cu ce ar putea veni SEI atât de mult din spate. Nu zic că n-ar putea fi un play, dacă tu pui doar în astea două și te aștepți, îți faci niște așteptări, să zicem, pe zona asta și poate ele nu vin, știi, și ții încă un an, 2, 3 și vezi că nu se întâmplă nimic. Desigur, mai ai urcări, căderi, dar în final nu vezi nimic, ok, de la ele. Deci dacă tu ai riscul mare, e ok, da, SEI și cu Manta, ți-ai ales tu astea două, dă-i pe ele dacă ai riscul mare. Dacă n-ai riscul mare și ai așteptări foarte, foarte mari de la ele, o să ai o surpriză la un moment dat. Bun. 50 ani există doar pentru Bitcoin. Din punctul meu de vedere, Bitcoin până acum a dovedit și ETH în ciclul ăsta scârție, dar în ciclurile precedente a dovedit. 2016 totuși este ETH și atunci s-a inventat. Deci are ceva timp. Acum ziceai și de XRP același lucru. Știi că n-a dovedit. Uite, a mai dovedit în ciclul ăsta. XRP a dovedit că poate să facă un pic mai bine decât în ciclul precedent când a făcut all-time high. Dar da, sunt. Dacă ții pe termen lung, vrei cumva să-ți iei indexul top 50, nu? Dacă ții în termen lung și vezi ce acolo, analizează acolo și pune în alea. Deoarece probabil asta cu capitalizări mari vor continua să domine într-un fel sau altul. Vezi, ETH e pe locul 2 de o eternitate. Bitcoin e pe primul loc de o eternitate. De ce? Asta e întrebarea. Tu vrei să găsești pe alea care detronează ETH și de pe locul 2 și Bitcoin? E greu. Sunt mii de criptomonede, ok? Depinde de risc, îți dai seama. Depinde foarte, foarte mult de risc. Bun, eu am încredere în ETH și de fapt am cumpărat și mai cumpăr zilele astea. Da, eu am mai văzut ETH și încrederea pe care n-am mai avut-o ETH și am mai fost aici în 2018 în aceleași momente. Am fost și în 2020 în aceleași momente când toată lumea își punea întrebări dacă ETH va mai face ceva vreodată în viață, dar clar că jocul s-a mai schimbat și ETH cumva trebuie să evolueze și ea și va evolua, ușor va evolua și ETH. S-a schimbat la nivel de ai mai mulți contracandidați în momentul de față decât ai avut în trecut și mulți dintre ei chiar lucrează puternic, de exemplu cum a lucrat Solana până acum și a venit cu niște chestii bune. Acum, că Solana e doar pe partea aia de casino, vedem unde poate cumva să ducă și în alte direcții, nu? Vedem dacă poate să scape de zona de casino. Apropo, meme-coin-urile, multe dintre ele moarte în momentul de față, ceea ce este bine. Asta cumva ar pregăti terenul pentru o revenire pe utility în următoarele luni, având în vedere că am avut o așa mare picare, iar nu mai e atât de interesant să mai listez meme-coin-uri în momentul de față. Cumva a murit trendul respectiv, ceea ce este bine, ok? Asta trebuia să se întâmple, trebuie să iasă lichidate din zona respectivă. Clar, când lucrurile merg nasol, crezi că nu vor mai merge bine niciodată după ce stau în lateral o perioadă. Acum am încercat cineva, sunt în cripto de 3 ani și nu am făcut atât de mulți bani. Ok, da, 3 ani de zile în piețele financiare nu e chiar atât de mult. Imaginează-ți că dacă băgai în S&P 500 și făceai planurile alea cu S&P 500, băgai și cumva să faci compound, îți lua 30 de ani să poți să ajungi, 30, 35 de ani, 40 de ani, să poți să faci și tu ceva să vezi, adică din sume un pic mai mici. Cripto îți dă oportunitatea, dar poți să ai și perioade negative, inclusiv la bursă. Bursa americană a mai dat exemplul ăsta din 2000, de când a fost dot-com bubble până în 2007 n-a mai făcut all-time high, când a făcut all-time high în 2007 a venit criza din 2008 și n-a făcut până în 2013. Deci dacă vrei să iei la long, 13 ani în care dacă erai în bursa americană și erai băgat în indicele respectiv, nu vedeai atât de multe gain-uri pe cât ai fi crezut, ok? Piețele pot rămâne iraționale o perioadă, important e să acumulezi lucrurile în care crezi pe termen lung. Asta e important și acolo se va simți acel compounding effect. Chestia respectivă se va simți că acumulezi Bitcoin, că acumulezi ETH, că acumulezi inclusiv Ripple, că acumulezi, dacă acumulezi asta importante big cap-urile, ți-a dat cumva piața preview că o să vezi în continuare gain-uri.
Pe termen poate un pic mai lung decât ai văzut în trecut, gen acele 3 ani de zile și apoi bull market epic, ok? Mai trebuie și economia să vină un pic în sfera respectivă, decât să plângi, știi? Adică decât să plângi, mai bine plângi și acumulezi. Mai bine plângi și acumulezi decât să plângi să nu acumulezi și pe urmă să plângi iar în momentul în care lucrurile deja vin din nou la all-time high. Cum a fost cu Bitcoin, cum a fost cu Solana, cum a fost cu altele. S-a plâns în 2022, s-a plâns în 2022, s-a și acumulat puțin din punctul meu de vedere, dacă vorbim de Solana, dacă vorbim de Bitcoin, dacă vorbim chiar și de ETH care era la $1000. S-a acumulat puțin, s-a plâns, s-a acumulat puțin. Acum, poate să plânge, se acumulează un pic mai mult, dar chestiile pe care cumva vrei să le ții pe termen mai lung. Din nou, nu poți să stresezi suficient profilul de risc. Fă-ți un portofoliu de risc, exact cum am eu. Dacă vrei să speculezi și mai mult, adică dacă vrei să-ți bagi și mai mulți bani în zona de altcoin-uri, fă-ți unul separat, să zicem așa, sau dacă ai riscul foarte ridicat, e ok, stai doar pe altcoin-uri, dar trebuie să înțelegi că alea cumva sunt foarte speculative, poate să facă foarte, foarte mulți bani sau să nu facă nimic o perioadă de 3-4 ani de zile, până când poate au o reacție la un moment dat foarte, foarte mare, ok? Bun. Mai departe. Ceau Daniel, ceau Mihai, ceau. Ce părere ai de poziția de short a balene postate pe X în mod de a deruta oamenii? Da, nu știi neapărat dacă balena respectivă are toți banii la 300 de milioane, dacă mai are 300 de milioane în spate. Ai văzut că prima dată avea lichidarea la 85.600, pe urmă și-a crescut lichidarea la 86.600. Adică nu știi care sunt jocurile respective din spate, nu știi dacă are un hedge pe poziția asta, adică poate omul să aibă un hedge balena respectivă de tot 300 și cumva să joace cu ăștia, știi? Și cumva să zică, bă, hai lichidați-mă, și de fapt el e într-un hedge în momentul de față și să joacă cu ăștia. Nu știi tot ce se întâmplă. De asta zic că dacă îți pui pozițiile publice, atunci da, dacă îți arăți poziția, bă, uite, am shortat și mai ales 300 de milioane, am shortat 300 de milioane, să că cineva va veni să cumva să vrea să te lichideze pe poziția respectivă. Bun, dar din nou, asta înseamnă că cumva nu mai e multă lichiditate și nu mai e mult interes în momentul de față, adică ești într-o zonă de asta un pic mai moartă. Asta se întâmplă în zonele astea un pic mai moarte pe piață când vezi aceste lucruri, deoarece în general nici măcar nu le vezi, știi, ele tot există, nu le vezi. Bun, mai departe, 300 de milioane cu 40x leverage. Da, din punctul meu de vedere, sigur are un hedge undeva. N-are cum să n-aibă un hedge undeva. Bun. Da, are 17 milioane, poți să vezi poziția pe Hyperliquid. Da, dar nu știu dacă mai are și în alte părți. Adică nu știu dacă mai are și în alte părți cu sume mai mici unde cumva și-a pus un hedge. Nu știu de asta. Adică știi, vezi doar poziția aia mare și zici, bă, asta e. Dar nu știi în altă parte. Un hedge înseamnă că a shortat cu 300 de milioane și nu știu, cu 200 de milioane ți-a luat long. Asta înseamnă, adică a jucat la ambele capete, înțelegi? Dar în zone diferite. Apă și flotări, domnilor, apă și flotări. Apropo de Ape, foarte greu pentru Ape, ne uităm unde a ajuns. Sub zona aia de $1, poate să încerce o acumulare în zona respectivă, dar poate ne uităm mai târziu. AVE este bine deținut pe termen lung, face o ameliorare pe monedă. Din punctul meu de vedere are șanse foarte, foarte bune să urce 500-1000, dar vedem când își reia partea de DeFi și ETH urcarea. Atunci o să vezi, deoarece o să fie foarte multe tranzacții în partea de DeFi. Vedem de unde vine tokenizarea, pe ce se va axa această tokenizare a tuturor asset-urilor de pe planetă. Sperăm să fie în zona asta de ETH cu Layer 2, cu AAVE, adică nu cred că ar putea fi făcută în altă parte în momentul respectiv. Adică n-ai putea să o faci pe Solana, n-ai putea să o faci pe Nucin Chain, deoarece n-are istoric, n-are stabilitate, n-are nimic. Ai putea să o faci doar în ETH sau cumva să faci un layer on top of ETH sau ceva de genul ăsta, ca să poți face acea tokenizare. Base ar putea fi interesant. Base ai văzut. Base mi se pare cel mai bun layer 2 pentru ETH, deoarece n-ai avut monedă. Și așa ar trebui să fie toate. N-a căpușat ETH, chiar a ajutat ETH Base. Ok, Base, de la Coinbase. Bun. În ce părere despre ZK Sync? A făcut un nou low target de $1, este anulat? Nu este anulat, dar targetul ăla de $1 numai în bull, adică nu poți să-l ai decât în bull. Când piața va urca, cel mai probabil o să ai targetul respectiv, gen când va intra în zona de bull, adică în bull mai mare, de altcoin season. Până atunci, nu, adică foarte greu pentru el. Foarte greu pentru orice monedă care e în momentul de față publică și se tranzacționează. Foarte greu. N-ai lichiditate, n-ai narativă, n-ai nimic în momentul de față, trebuie să vină ceva. ETH ar putea crea o narativă pentru următoarele luni, mai ales cu upgrade-ul respectiv, dar trebuie să vină cu mai mult de atât ca să
poată să ridice piața, să ducă ea în cărcă piața. Bitcoin nu mai poate să ducă în cărcă piața. Se poate observa, nu mai are narativă. A avut toate narativele posibile, ți-a avut 100.000, nu mai are narativă momentan. Trebuie să găsești narativă pentru BTC, nu știu, cumva să mai vină SUA, să mai adauge, să mai vină altă țară, momentan cumva s-a terminat partea asta de narativă, de asta și stă în lateral ăsta de 80 ceva de mii aici. Bun. Băieții a jucat bine, dar i-a bătut scârbile alea, zice aici Dorina, exact. Dia s-a ținut foarte bine pe corecția asta în comparație cu celelalte. Da, Dia e foarte veche, am și tranzacționat-o și am avut-o și eu în portofoliu la un moment dat în 2021. Cunoști moneda Auction? Da, o cunosc, am mai tranzacționat-o în trecut, da, dar nu s-o dețin în portofoliu, dar am mai tranzacționat-o, o știu. Nu știu la ce mai e acum. Vin arabii, da, arabii or să vină puternic, ai văzut că deja au venit pe Binance, au băgat 2-3 miliarde, nici nu mai știu, în Binance, vor veni puternic arabii pe partea de cripto. Toată partea asta, băi, e bună. Reglementări. Coinbase își ia licența în India, își ia licența, nu știu, în alte țări. Adică, bă, în SUA, cumva o să avem futures. Adică, numai știri bune. Piața face invers, deoarece nu se reduce totul la știri, se reduce totul la lichiditate în final. Iar lichiditatea nici măcar pentru bursa americană nu mai e atât de mare. Deci, e clar că ești într-o situație un pic dificilă la nivel de lichiditate, dar asta s-ar putea schimba dacă Jerome Powell cumva face un U-turn și se duce cumva spre zona de ok, oprim quantitative tightening, că cumva lucrurile dacă nu o facem acum vor degenera mai târziu. Rămân la ideea că acum, la fel ca noi din cripto, cum avem PTSD în momentul când piața pică, acum în momentul de față și ne gândim dacă se va mai întoarce vreodată, așa are și Jerome Powell PTSD din 2019, în momentul când inflația, el o denumea tranzitorie. Mai țineți minte, când eram în 2019 atunci, inflația tranzitorie, inclusiv în 2020, nu vedea că inflația va merge la 9,1%. Ei bine, a greșit foarte, foarte mult, a adus dobânzile foarte, foarte jos. Ok, ne uităm imediat la piață că pică, momentan 83.000 pentru BTC, 83.152. Am intrat live, pică piață. Bun, ne uităm, mergem imediat pe grafic. Acum, la fel, are și el PTSD din 2019, când a greșit atunci cu inflația. Acum zice că inflația nu crede că mai e tranzitorie și se întoarce, știi? Ceea ce cred că acum, de fapt, inflația este tranzitorie, orice ar face Trump. Dacă Trump face tarifele astea și continue cu ele așa, va nenoroci economia. Consumatorul nu o să mai poată, chiar dacă tu iei un avocado cu $1 și în America îl vinzi, trebuie să dai cu 1,5 ca acel tarif și pui cumva inflația pe consumatorul, dacă nu mai are locul de muncă, dacă nu mai are bani, de unde să-ți cumpere acel avocado cu 1,5? Nu o să mai poate să-l cumpere. Și dacă nu mai poate să-l cumpere, atunci e destul de clar că vor scădea prețul mai devreme sau mai târziu. Ok? Și atunci vei intra într-o zonă de recesiune, nu? Și atunci din nou inflația de fapt pică și în scenariul ăsta, ok? Și în scenariul în care, să zicem, aceste tarife rămân foarte, foarte elevate. Clar că pe termen scurt ai putea vedea o inflație, ceea ce n-am văzut-o. Vedem acum în datele de luna viitoare din aprilie, vedem pe martie care a fost impactul foarte, foarte puternic. Posibil să ai un mic bounce în ceea ce privește inflație. Probabil va vorbi și Jerome Powell miercuri despre asta. Cred că FOMC-ul acum, cred că decizia e la 8, nu? Doar ce s-a dat ora. Trebuie să mă uit să văd dacă este 8 sau este 9. Probabil este 8 ora României și Jerome Powell vorbește la 8.30. Un pic mai devreme, mai bine că e mai devreme. Ok, mai bine. Pică Bitcoin 83.021, mergem la minus 1. Dar cred că de data asta cumva chiar este tranzitorie inflația, iar Jerome Powell cumva așteaptă să vadă dacă este așa sau nu, având în vedere greșeala pe care a făcut-o în 2019, în care a zis că este tranzitorie și de fapt nu a fost. Desigur, inflația și atunci venită din tarifele lui Trump, nu o parte din, deoarece și atunci a pus tarife Trump, mai mici, desigur, n-a fost atât de înfipt cât a fost acum la nivel de tarife, dar pare că Trump nu se lasă până când nu face acel crash și până când nu resetează un pic zona de economie, dar cred și în continuare mențin că în mandatul lui de 4 ani, dacă nu e primul an bullish, probabil vor fi următorii, deoarece nu îi place să arate lumea cu degetul și va face orice pentru infuzia nouă de lichiditate în aceste piețe ca să poată să le ducă și mai sus și mai sus. Apropo, Smart Money pare că cumpără în momentul de față acțiuni. Ați văzut că și-a revenit un pic bursa la ultima oră, 2 de tranzacționare de vineri. Ne vom uita imediat. Bun.
Bun, Daniel, tu ai puterea să schimbi și piața cripto în România, mai ales că avem și pe cei de la MVX. La ce te referi? La nivel politic sau la nivel... Sunt discuții la nivel politic. Știu câteva discuții ce se desfășoară la nivel politic în ceea ce privește cripto. Există aceste discuții. Ați văzut și voi câteva, să zicem, în partea asta. L-ați văzut pe Victor Ponta, de exemplu, că a vorbit despre cripto, dar nu numai el, sunt mai mulți care vorbesc despre cripto și despre o reglementare bună a acestui spațiu în ceea ce privește România. O să vorbim poate și un pic despre ce se poate întâmpla în România în viitor, dar discuția este acolo, adică s-a ajuns să se discute cum se discuta în SUA, se discută și acum în România despre cripto și politicienii știu mult mai multe decât credeți voi despre sfera asta de criptomonede. Acum vedem ce se întâmplă mai departe. Știm foarte bine că politicienii promit multe și fac puține de obicei, mai ales în România. Vedem ce se întâmplă și la nivel extern, deoarece Trump a promis, dar a făcut, n-ai ce să-i reproșezi, a făcut rezervă, a făcut cadrul legislativ, toate astea vor ajuta pe termen lung. Vrem și asta în România, vrem să atragem business, am mai vorbit data trecută la ce ar trebui să facă politicienii la nivelul ăsta și e bună discuția. Că o face cine nu-ți place ție, aia e. Și în SUA a făcut-o Trump, știi? Adică discuția respectivă. Nu știu dacă eram atât de mulți fani, să zicem, la nivel de a-l vota, să zicem, atât de rapid pe Donald Trump dacă eram cetățeni americani, dar în momentul când a venit pe cripto și cumva ar fi putut avea un impact asupra investițiilor tale, atunci poate te-ai fi gândit de 2 ori. Dar politicienii trebuie să vină și cu lucruri clare, concrete, pe care trebuie să le facă. Bun. Da, e bine. Da, e bine. Bun. Cum vezi să performeze partea de PIN a pieței? Momentan toată piața este moartă. Dacă te uiți aici, în afară de Bitcoin și încă câteva, toată piața este în moarte clinică. Adică nici nu este volum, nici pe altcoin, nici pe Bitcoin, nici pe ETH, nici pe nimic. Dar asta e bine. Cred că DePIN va juca un rol bun. La fel și partea de Chainlink, de Oracle va juca foarte, foarte bine. La fel și ETH, Smart Contracts și DeFi va juca excelent în viitor. Volatilitatea de termen scurt nu o poți cumva vedea de fiecare dată, dar pe termen lung nimic nu s-a schimbat. Lucrurile chiar devin mai bune. Asta te interesează. Devin mai bune lucrurile pentru termen lung, pentru un avânt mai mare pe termen lung? Da, devin. Adică uite-te și tu singur și analizează să vezi. Inclusiv în România. Dacă și inclusiv în România devin mai bune. Am avut o intervenție la Antena 1, ați văzut la Observator, o intervenție bună. Bine, am vorbit 10 minute, îți dai seama, n-am vorbit 30 de secunde, dar măcar le-au dat și pe alea. Ați văzut că acum în România se reglementează, nu știu dacă ați văzut, s-a dat OUG, Ordonanță de Urgență pentru reglementarea criptomonedelor. Și acum, desigur, nu știu dacă s-a făcut confuzie sau nu, dar n-au făcut-o de drag, știi, adică n-au făcut reglementarea de drag. Asta nu s-a zis poate în reportajul respectiv, ci guvernanții au făcut-o, că dă și o ordonanță de urgență, pentru că România trebuie cumva să alinieze la MiCA, nu? Știm foarte bine asta. Toată Uniunea Europeană trebuie să alinieze la asta, iar România nu s-a aliniase, adică n-avea nimic, n-avea niciun fel de lege, era nicăieri și peste tot România, adică n-avea nimic. Acum au dat această ordonanță de urgență să alinieze și ei. De ce? Păi România lua amenzi, dacă risca să ia amenzi dacă nu făcea asta. Acum problema e că noi, dând-o repede înainte, noi desigur n-având niciun fel de analiză atât de mare în ceea ce privește criptomonedele pe cât ar trebui să fie avut, știi, noi pentru a putea vedea normele alea europene și toate cele, că noi ne-am certat între noi, gen am anulat alegeri, nu mi-am făcut altele, nu ne ardea pe noi să facem noi criptomonede, dar au văzut-o, luăm amendă, gata hai să o facem și noi. Și am dat o ordonanță de urgență. Acum, e mai multă transparență, asta am și zis, e mai bine pentru cei care, clienții să zicem, cei care tranzacționează aceste monede, pentru cumva nu mai ești, să zicem, îmi pierd banii dacă pun pe exchange-ul respectiv pe ăla. Vor fi foarte aproape de sistemul bancar, cu toate că din punctul meu de vedere n-ar trebui să le privești exact ca sistemul bancar, doar sistemul bancar e aici de o lungă perioadă, are un istoric, are criptomonedele și exchange-urile, toate astea cumva vin într-un val nou, nu ar trebui să le reglementeze atât de dur din punctul meu de vedere, deoarece reglementând atât de dur faci un monopol, nu faci monopol, deoarece exchange-urile alea mici, actorii mici din cripto, toate astea, n-au banii necesari ca să poată să-și angajeze avocați, contabili de nu știu care, de alea de nu știu care, să dea la ANAF, să dea alea, sistem financiar.
n-au, adică asta zic, creează monopol și atunci poate și exchange-urile din România care activează românești vor fi scoase de pe piață de exchange-urile străine, deoarece, uite la Coinbase, Binance, Bybit, ăia, Crypto.com, care o să-și ia aceste licențe, nu? Îți dai seama că ea vin cu capital, tată. Da, mă, ne luăm licența, venim peste voi, avem capital, avem bani și scos pe aia mici, adică ea locali, cum au făcut, desigur, și supermarketurile care au scos, desigur, producătorul mic, local, care vindea și ceva acolo, așa și aici. Creezi chestia asta de monopol pentru cei care au bani. Cei care au bani vor sta în față, cei care nu prea mai au vor fi scoși din ecuație prin această reglementare, ok? Asta e partea negativă. Partea pozitivă, cel care tranzacționează acolo, ok, românească, neromânească, bă, tranzacționez pe exchange-ul ăla, știu că nu pierd bani, știm că am 100.000 garantat în caz că pică exchange-ul respectiv, la fel cum ai și în sistemul bancar, bla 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 bla. Acum, această reglementare, desigur, va duce și la reglementarea din Europa, care în continuare e una un pic prea multă, dacă mă întreb pe mine, ca orice. În Europa nouă ne place să reglementăm foarte, foarte puternic și drastic tot, adică să vedem fiecare chestiuță. S-a mai întâmplat ceva, imediat vorbim și despre chestia respectivă, vine CBDC-ul euro digital, da. O să fac și un video separat, probabil marți, despre asta, în care o să le înglobăm, desigur și partea de FOMC, că o să fim foarte, foarte aproape, dar și de partea de euro digital, care o să ducă la control. Dar cu cât controlezi mai mult pe cineva, la-ți pleacă și îți pleacă banii. Unde au plecat banii până acum? Știm foarte bine unde au plecat. Au plecat în Dubai, au plecat în Asia, unde cumva reglementarea era un pic mai bună. Nu au venit în Uniunea Europeană, nu au venit în România, știi? Acum, politicienii pot promite, bă, dacă câștig eu, fac drag. Da, dar cum rămâne cu Uniunea Europeană? Pentru că nu poți. Ăștia au dat deja reglementarea mică și tu cumva trebuie să te aliniezi la reglementarea respectivă. Nu poți să zici tu, bă, eu, bun, nu știu, hai la taxe că poate ai putea să zici, dar să zici, ok, hai că exchange-ul respectiv vine aici și eu îi fac nu știu câte plăceri, nu poți, deoarece ești în reglementarea respectivă mică. N-ai cum, știi? N-ai cum. Sau cumva să nu se mai închidă conturi bancare sau astea. Din nou, e foarte greu de văzut cum ar putea cineva să facă asta în momentul când se va întâmpla. De asta zic, bă, Uniunea Europeană ar trebui să fie mai pe față. La ce mă refer mai pe față? Să zică, bă, noi Uniunea Europeană, noi suntem guvernul. Nu? Noi suntem guvernul, nu mai avem nevoie de 15.000 de guverne. Adică guvernul României, Bulgariei, guvernul Ungariei, guvernul... Ce-s astea? Bă, noi suntem de fapt guvernul. Bă, asumă-ți, dacă tu ești guvernul, dacă Uniunea Europeană este guvernul, atunci federalizează țările. Asta zic, fă-le Statele Unite ale Europei. Bagă și Canada, acum am mai zis în trecut că asta ar fi mutarea pentru Canada. Ar trebui să intre în Uniunea Europeană, având în vedere că Trump a făcut ce a făcut. Canada ar putea zice, bă, ia pa la revedere, mă, eu mă duc în Uniunea Europeană. Așa, ceea ce n-au făcut. Mexic nu poate, că e prea mică, n-are cum să joace la nivelul ăla. Canada ar putea, de exemplu. Federalizează Europa, mă, și lasă, adică dacă vii cu toate regulile astea și noi trebuie să, atunci fă așa, adică fă cumva Statele Unite ale Europei sau Țările Unite ale Uniunii Europene, nu? Și atunci am terminat cu bălciu. Nu mai răspunde guvernul România că anulăm alegerile, că nu știu ce, că bla bla bla, că reguli, că să dea de acolo, adică asta e. Păi eu aș fi ok, adică măcar știu că am claritate. Am claritate, tată, nu mai hai să ne pe sub mână, pe sub preș, că decide de la UE, că decide de la SUA. Las că știm de unde să decide, că nu se decide aici în România, nicio situație. Hai să-și asume Uniunea Europeană și să facă acest guvern al Uniunii Europene, care ăla să răspundă, adică să în momentul când merge ceva, guvernul european, tu răspunzi de acolo. Lasă cu țări care are și guverne și nu știu ce, că dai și greoaie Uniunea Europeană, că ăia va, că ăia dreg, că ăia nu știu ce, de-aia SUA merge mai bine, doar acea federalizare a statelor, ok, bun. Niță zic că este... Zici, nu? Că este Hitler. Vorbește de unul singur. Nu vorbesc de unul singur. Vorbesc cu voi pe chat. După cum vezi, ți-am citit comentariul de mai devreme. Deci clar, nu sunt doar eu în lumea. UE reglementează să poată lua șpagă pe semnătură. Nu știu, dar reglementează. Acum, desigur, și au PTSD. Că până acum unii făceau evaziune fiscală, dregeau, făceau, bla bla bla.
făceau. Acum au și PTSD, acum de la o mai reglementare mai slabă care a trecut, acum și mai drastică, știi? Adică, nu știu, zicea de exemplu Victor Ponta că aș da decret sau ceva, zicea el, toți banii care vin din criptomonede, așa cum sunt ei, să vină, să fie lăsați, să treacă prin sistemul bancar, să fie ok. Și să nu zică nimeni nimic din sistemul bancar. Cum faci asta? Cum faci asta? Adică da, uite, de exemplu, are cineva 100 de bitcoin. Zice, bă, eu nu vreau să mă duc în Dubai să-i retrag în Dubai. Că dacă vin în România și retrag în România, în bancă zice, de unde aveți suma respectivă? Și tu zici, păi am cumpărat în 2017. Nu mai pot, nu știu, n-am de unde să-ți dau, de unde am luat. Sunt flăguiți bitcoinii aia pe undeva, că au fost folosiți, nu știu pe ceva? Nu. Atunci doi mă omului voie să scoată bitcoinul dacă nu au fost flăguiți pe niciun fel de tranzacție nasoală până dark web și alte chestii, dă-i omului, dacă a luat în 2017, dă-i omului să poată să-și retragă bitcoinul până bănci, ca să poată să aducă bani în țară, să nu se ducă în Dubai, să nu se ducă în Asia, dar nu poți să o faci. N-ai cum. Cum o faci? Cum o faci? Adică România nu poate să decide aici, că ai reglementarea mică. Cum o faci? 83.389 pentru bitcoin în momentul de față. Bun. Bun, Niță, de ce nu iei în calcul că BTC a avut topul? Cum să nu iau în calcul? Am luat în calcul că BTC a avut topul. Cum? Nu ai fost pe live-urile astea aici, am zis că din punct de vedere tehnic, din punct de vedere al trecutului, nu poți să zici că Bitcoin a avut topul și nu mai face all-time high. Probabilitatea există pentru a avea topul și a merge direct în 30.000, 50.000 pentru Bitcoin. Există, ca în orice. Numai că, dacă vorbești de probabilități, atât timp cât Bitcoin e sub 55 mei, uite, ți-o arăt aici, da? Linia asta verde. Linia, atât timp cât e peste, da? Ți-o arăt aici ca să o vezi. Atât timp cât e peste linia asta și nu ți-a testat spre 100, nu poți să faci caz de asta, ok? Că tu vrei să zici de aici că ești tu înaintea. Da, așa au zis și ăștia de aici. Ții minte, nu? Bitcoin bear market, ciclu bla bla, bla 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 și aveau targeturi aici. Na. Că a ținut 55 EMA, n-a testat 100, ok? N-a testat 100 și apoi a făcut all-time high. După ce a stat 7 luni în lateral. Asta zic, dacă te gândești la probabilități aici, nu ești încă în favoarea urșilor în materie de... Cum nu erai nici aici, cum nu erai nici aici și aici eram bullish, aici eram bullish, în continuare sunt bullish aici pentru Bitcoin, pentru că n-ai spargerea unei structuri. Nu ai spargerea unui structură aici, ok? Mergem pe structură, mergem pe trend, mergem pe astea, adică nu o luăm așa că e topul. Da, mă, sigur că poate să fie topul. Orice se poate, suntem în piețele financiare. Dar dacă vorbești de probabilități, nu e în favoarea urșilor. În continuare aici pentru Bitcoin, pentru a aduce regiunile astea, nu știu, de 54.000 sau sub 54 să se seseze 900, gen 45.000, 200 moving average, linia roșie de aici. Asta e, depinde la ce vrei să te uiți și cum te uiți la ele, dar din punct de vedere al probabilităților nu ești în bear în momentul de față și n-ai, să zicem, nimic atât de drastic decât să te legi de un potențial bear market și fără ca Bitcoin să mai facă un nou maxim de aici. Bun. Și că a dat gol FCSB-ul, v-am zis că bate, adică nu știu dacă a spus, ia stai să mă uit aici să vedem. Să vedem cum stă treaba. A dat shoot gol, da. Da, am zis că bate. Bun, 2-1 am zis eu că bate, vedem. Te duci la bancă și le dai forward la toate mail-urile care conțin depozit. Da, dar ei, desigur, or să vrea să vadă extrasurile de cont pe care băncile nu cred că ți le mai țin. Știi ce zic? Bun. Preț mediu pe ETH 2500 vi se pare rezonabil? Da, a ajuns la break-even până la finalul 2025. Din punctul meu de vedere, sunt șanse chiar pentru luna aprilie să ajungi în break-even. Întrebarea e ce faci atunci. Dacă tu vrei să ajungi la break-even, înseamnă că ai poziția prea mare și poate vrei să mai scazi din ea. Dacă ți-e frică acum, mamă, 2500 e preț, din punctul meu de vedere e preț bun. Acum depinde. Tu ce vrei de la ETH? Să facă 25.000 din poziția ta, să facă 10.000. Adică face 10.000 în 2-3 ani, în 2 ani, se poate. Dacă vrei 25.000, poate nu face atât de rapid pe cât ai vrea. Depinde ce așteptări ai la nivel de ETH și de ce vrei să o ții. Dacă se întoarce acolo și ai prea mult, vinde din ea. E simplu. Dacă te simți neconfortabil în momentul de față cu poziția aia pe ETH, dacă se întoarce acolo, mai retragi. Dacă se va întoarce acolo, ce o să zici? Bottom is in la 1700, mergem la stele. Mergem la lună. Eu spero să mai retrag acum. Am văzut bottom.
Și pe urmă se întoarce iar la sub 2000 și iar te panichează un pic. Bun. DOT ETF în aprilie probabil crezi că o să ajungă la all-time high. Nu cred că se aprobă niciun ETF până în primăvară, până în toamnă. Acum vedem. Dar nu cred că se aprobă nimic până în toamnă, sincer. Dar în toamnă probabil o să ai mai multe ETF-uri aprobate. Dar pentru ce? Asta e întrebarea. Pentru ce? Pentru ce ai ETF aprobat pentru DOT? Pentru ce ai ETF aprobat pentru Cardano? Cine le cumpără pe alea? Că cine cumpără ETF-urile alea? Asta e întrebarea. Vom vedea. V-am zis, trebuie un coș de ETF, un coș de monede într-un ETF. Nu faci ETF pentru fiecare păcănea. Facem ETF pentru fiecare păcănea. Și ce facem atunci? Adică, punem în ADA Cardano ETF. Și ce mare lucru. Bun. Nu m-ar mira să vând Aniță și la 4K ETH. La ce te referi? Nu vând ETH, vreau să cumpăr, am zis, dorm sub pod, între ghilimele, că nu s-a atât de... Dar pentru ETH acumulez până se duce, dacă se duce la 0 și iau și la 0, iau și la -1. SAP pentru ETH dacă e nevoie. Crezi că în aprilie o să avem pampuri? Asta e preconizarea, că o să avem urcări. Acum nu știu ce înțelegi tu pentru pampuri, dar vrem să vedem ce zice Jerome. Jerome probabil va decide cumva ce se va întâmpla mai departe. Măcar dacă ar da un hint că oprește până în mai, iunie, quantitative tightening, putem avea o perioadă până atunci de price in, în care piețele cumva se uite la asta ca la un price in. Partea negativă ar fi acel PTSD al lui Jerome Powell. Acel PTSD cu inflația a lui Jerome Powell, deoarece piața se așteaptă acum, nu știu, la 2, hai 3 tăieri de dobândă până la final de an, dar dacă Jerome Powell are PTSD și vede că inflația urcă un pic luna viitoare, o să zică, mamă, stai așa că urcă înapoi și poate nu mai tăiem, știi, deloc, și atunci o să fii, prin quantitative, dar nu mai tăiem și nu mai... și o să fii cumva într-o zonă cât de cât neutră în continuare, deoarece acolo a stat Jerome Powell de ceva timp, în zonă neutră. În zonă neutră. Bun. Stai să mă uit aici să vedem ce se mai întâmplă. Dacă se mai întâmplă ceva. Nu. Bun. Bun. De cât cumpere ETH la 0? De toți banii. De toți banii îl cumpăr la 0. Cum s-a dus și Solana la 0. Dar de fapt nu s-a dus la 0. Bun. Bun. Absolut toată lumea așteaptă pump aprilie-mai. Da, uite. Nu toată lumea așteaptă pump aprilie-mai. Am mai văzut câteva postări și uite, poți să ai dreptate, Marian. Îmi place că vii cu aceste teorii, că toată lumea le așteaptă. Ok. Și poți să faci caz de asta, ceea ce este corect. Ghiciți la ce zicea și acum câteva luni, în martie bubuie și vedem ce se întâmplă. Corect, Marian, ai dreptate. Dacă mai multă lume așteaptă aprilie mai bubuială, e posibil să nu vină, e posibil să vină martie, e posibil să vină la final de martie și aprilie să fie în continuare dump. Se poate și asta, dar momentan piața e un pic neutră, dacă a zice. Nu e nimic în favoarea că vine pump aprilie mai neapărat. Vezi și postări. Unii că intrăm în bear market, unii vine pump în aprilie. Vedem. Eu acea probabilitatea e în favoarea taurilor pentru aprilie, dacă nu cumva vedem vreo escalare în acest război. Vreo escaladare a acestui război între Ucraina și Rusia și ceva merge acolo greșit, sau începe alt război, sau cumva Iranul atacă SUA sau SUA atacă Iranul, sau dacă nu le vezi pe astea în aprilie, e foarte probabil să ai o urcare în zona de aprilie, okay? Per probabilități, că se poate întâmpla, cum i-am explicat și celuilalt mai devreme, că se poate întâmpla să înceapă de aici Bitcoin să ducă în 30.000. Păi se poate, dar vorbim de probabilități. Ele se pot întâmpla și alea. De exemplu, vorbeam de scenariile lui Trump. Cum ar putea face să convingă pe Jerome Powell să ducă în jos acele dobânzi, nu? De referință. Că fără alea n-avea nicio șansă. Știam foarte bine că dolarul va pica. Da, n-avea altceva decât să-l ducă în jos. Nu putea altfel, ok, la nivel de dolar. Știam că inflația ar trebui să o ducă în jos și a zis că vrea să o ducă în jos. Dar pare că și-a dat seama că nu poate atât de repede să facă asta. Șomajul să-l ducă în sus. Încearcă, ai văzut prin departamentul ăla Doge, dar n-a putut nici asta. Și a zis, singura chestie pe care pot să o fac acum e un crash, că altceva nu pot să-l forțez pe ăsta să taie, că n-are cum să taie, ok? Și atunci s-a luat de partea asta de tarife și de toate astea, de presiuni, s-a certat cu toată lumea, știa că duce la incertitudine, dar scenariul ăla de care ziceam cu crash-ul, în ochii mei nu era atât de mare. M-am înșelat? M-am înșelat. Eu credeam că
Trump cumva o să lucreze la partea asta de șomaj mai repede și putea să o facă mai rapid din pix, ca să-l cumva să-l zică lui John Paul, mamă, ia uite ce s-a întâmplat, pică joburile pe capete, ok, hai, taie dobânda. De fapt a zis, bă, cu un crash le rezolvăm pe toate. Inflația pică că nu mai are lumea bani, șomajul urcă, că îți dai seama, companiile taie și ele, de frică, ducem și, să zicem, trebuie să împrumute din nou SUA ca toată lumea. Apropo, și România trebuie să împrumute. Am văzut că România a fost downgradată de Moody la, ceva sub nivelul mării. Vorbim și despre asta, dacă mi-amintiți mai târziu, dar cumva a zis, bă, dacă cumva facem un crash, forțăm investitorii să iasă din equity, să intre în bonds și să cumpere aceste obligațiuni guvernamentale și atunci statul se poate împrumuta nu la 4, hai, se poate împrumuta la 3 de data asta. Adică vrea și un crash pe partea aia de bonds, ok? Bun. Deci asta, vorbim de probabilități. Probabilitatea A, B, C, D. Din punctul meu de vedere, la nivel de Bitcoin nu ești în bear market sau nu neapărat ai o probabilitate mare de top. Dacă vorbim de Jerome Powell și ce va face, probabilitatea destul de mare să țină dobânzile la același nivel, dar cu o chestiuță acolo să dea cumva un hint pentru acel quantitative tightening. Bun. Ce spui de Golden Cross-ul pe Bitcoin? Golden Cross vorbeam despre ele în 2018, când m-am apucat de YouTube, n-au o relevanță atât de mare pe cât ai crede. De obicei ele sunt jucate un pic invers de multe ori de balene. Prima mutare de obicei în Golden Cross e în jos sau un Dead Cross e în sus, dacă te uiți istoric, ok, la ele. Nu prea merg astea, adică din ce observi poți să le joci poate invers de multe ori, Golden Cross și celălalt Dead Cross. Bun, Daniel, chiar așa mult ne bazăm pe terile de dobândă pentru un potențial alt season? Nu ne bazăm pe teri de dobândă, asta e greșeala, ne bazăm pe quantitative tightening și pe lichiditatea care revine. Lichiditatea, să știți, ea există. Dacă te uiți la stablecoin-urile de pe Binance, sunt la cele mai ridicate niveluri din istorie. Cât stablecoin e pe Binance în momentul de față? Uite-te să vezi, e la cel mai înalt nivel din istorie, adică n-ai mai văzut asta. Înseamnă că lichiditatea cumva e speriată, aia e una, stă pe margine în momentul de față, e în zona respectivă și mai e și partea de quantitative tightening care se oprește, care să dea un hint că vine quantitative easing. Atunci nu înseamnă că vine lichiditate nouă, ci ăia care sunt în stables cu miliardele alea în stablecoin-uri, zic, bă, vine lichiditatea. Miroase lichiditate. Păi noi trebuie să fim primii. Bam. Și atunci vezi raliul ăla și vezi deja priced in până când se oprește quantitative tightening și până când vine lichiditatea. Sunt mulți bani pe margine. Când intră ăia, îți dai seama că o să vezi din nou foarte, foarte rapide urcări. Întrebarea e în ce vor intra atunci. Eu zic că utility, dar vedem. Deoarece în meme coin-uri s-a dus. Ce ai mai avut? Ai avut meme coin-uri, ai avut agenții de ei. S-au dus. Nu prea mai ai. Bitcoin deja și-a făcut traiectoria. Trebuie să găsești o nouă nișă sau una mai veche în care cumva să duci lichiditatea respectivă de pe lângă. 1-1, da. Bun, da, am zis 2-1. Ok, bun, minutul 40, e timp. E timp. Cine a dat gol la rapid? Cine a înscris la rapidiști? Bun, nu știu. Ciobotariu, bun. Mai departe. Sau real world assets, da, care aici din nou intră în zona de utility. Bun, ce crezi că va fi prețul minim al ETH în următorul bear? Întreb pentru a evalua oportunitățile prețului mediu între 1700-2000. În următorul bear e foarte greu. Dacă ETH se duce peste 10.000 până începe următorul bear mai real, adică momentan nu poți să zici că ai avut bull nici pentru Ether, deoarece n-a făcut all-time high. Dacă acum, într-un an, 2 se duce la 10.000, următorul bear ar putea fi, nu știu, 3.000, ar putea fi o regiune importantă, 2500, 3.000, 4.000, cam mai ar putea fi zona de bear. Bun, like. Dacă vă place, aveți butonul de like aici. Încercăm să analizăm tot ce ține de spectrul economic. Dacă mai aveți subiecte despre care vreți să discutăm, le putem discuta imediat. Am zis că nu s-a vorbit de mult despre politică și o să ne axăm foarte, foarte bine astăzi pe piețele financiare. O să trecem și la analize imediat, dar ce cred că e un moment important de politică și altele vorbim mai pendelete în episoadele viitoare aici. Știu că mulți dintre voi nu prea suferiți partea respectivă. Aveți butonul de like aici. Știu că nu suferiți partea de politică, nici măcar poate cea de geopolitică câteodată, dar cumva se leagă și trebuie să ne pese oricum ce se întâmplă și pe România, adică trebuie să ne pese, măcar un pic, știi, adică măcar un pic.
Bun, mai departe. Gaming, posibil multe au crescut bine în ultima zi. Gaming-ul, da, și gaming-ul. Ce se va întâmpla când în sfârșit va veni GTA 6, nu? GTA 6 trebuie să fie. Și posibil în GTA 6 să vezi ceva legat de blockchain și cripto. Ar fi interesant. Vezi ENA peste 1 până în iunie. Văd ENA măcar să meargă spre zona aia de 80-90 de cenți aprilie-mai în zona respectivă. Dar în primă fază ai putea să o vezi în 25-20 de cenți înainte. Bun, doamne, ce targeturi mari aveți? La ce te referi? La ENA? ENA nu e un target mare la 1, adică am văzut eu targeturi mai mari. RB o să rupă tot. Cosmin, nu știu dacă ești ironic sau nu, dar din punctul meu de vedere și arbitru o să-l vezi 1-2 dolari din zonele astea de low pentru arbitru. Bun, vreau să văd 610k pe live să știu sigur ce e de făcut aici. Cristian Florin, să știi că nu mai reflectă oamenii de pe live sentimentele din piață, deoarece mulți acum, mai ales noi din ciclurile vechi, cumva ne-am mai învățat cu perioadele astea. Oameni atât de mulți noi nu sunt în aceste piețe. Tot cei din ciclurile precedente sunt momentan aici, deoarece n-ai trecut de la o generație la alta. Acel switch de la o generație la alta probabil va veni până în 2028-2030. Cam ăla e timing-ul în care vezi poate oameni mai mulți interesați noi, în care vezi că generația precedentă trece de un 25, 26, 27, unde de obicei se întâmplă magia la nivel de a intra în economie, de a simți partea de economie, de a simți partea de bani și toate cele. Apropo, România are cel mai ridicat șomaj la nivelul tinerilor din Europeană, cred că era undeva la 26%, eram pe primul loc, iar pe locul 2 este Spania. Bine, rău, nu știu, tinerii cumva din ziua de azi și mai ales din România încearcă să găsească alte alternative la 9-5, adică să lucreze 9-5 și încearcă alte lucruri prin a face bani. Cel puțin așa o traduc eu. Nu cred că acel procentaj de 26% este unul real în materie de tineri la partea de șomaj. Mulți dintre ei fac și alte lucruri, mai ales în mediul online. De asta probabil nu reflectă atât de mult acele date realitatea. Bun. O analiză și o părere de partiția blockchain. Ne uităm, o analizăm. Cel mai enervant grafic BTCD. Da, nu vrea să scadă deloc. Absolut deloc. Bun. În cine să mai intre în scamul ăsta de piață? Totul, dacă te referi la macro și sistemul financiar în sine este un șam. Apropo, acum mai putem să zicem asta, deoarece nu știu dacă ai mai înțeles ceva. Icone Barbosa, te știu, cred că de pe chat. Ești de ceva timp aici. Nu știu dacă înțelegi ce înseamnă scam, ce înseamnă Ponzi, ce înseamnă astea. Valoare există în cripto. Și ai văzut-o, de exemplu, în Bitcoin și în ETH și tranzacționat Rusia, de exemplu, a tranzacționat prin astea. Există valoare. Există. Atâta timp cât există valoare, nu poți să zici că este. Dacă prețul scade și da, sunt și de exemplu, dacă tu cumperi o companie, da, se listează la bursă și compania aia dă faliment, acțiunea se duce la zero. E ca un fel un startup. Aceste altcoin-uri sunt startup-uri. Adică nu știu ce poți să te aștepți atât de la ele, atâta vreme cât ele sunt startup-uri. Unele supraviețuie să duc sus, cum a fost Solana, unele mor, nu mai auzi de ele niciodată, cum nu știu, Neo și altele. Sunt startup-uri. Poate să facă, poate să nu facă, prețul poate să scadă, prețul poate să crească. Nu înseamnă neapărat că sunt scam-uri sau sunt ponzi-uri sau sunt... Nu neapărat. Pur și simplu, încearcă, n-au reușit. Au încercat, n-au reușit. Aia e, adică nu poate să reușească toate. Bun. Ce am zis că ne uităm? Da, am zis că vă arăt aici. Am zis că vă arăt aici ce face guvernul între timp. După ce au anulat alegerile și ne-au speriat de mama focului, desigur, acum, din sperietura asta, cum aproximam de fapt, or să crească taxele și or să crească, ce să vezi, șoc și groază, zici că sunt oracolul de la Bălcești, nu sunt, era destul de clar. Și desigur, or să vrea mai multe reguli pentru incompetența lor. Deci pentru faptul că ei sunt incompetenți. Cei care fac, nu știu, încearcă să-i prindă pe ăștia care poate fac ceva, habar n-am. Pentru faptul că serviciile și sunt incompetenți, noi trebuie să suferim, noi. Închide TikTok-ul, pune reguli pentru online, nu mai poți să zici nici pâț, nu mai poți să zici nici mâs, nu mai poți să zici nimic. Pentru incompetența lor. Adică,
Au luat și alegerile, au votat cetățenii. Nu, ok, da, incompetența noastră, tot cetățeanul suferă, s-a întâmplat ce s-a întâmplat, vin rușii peste noi, rușii, nu-i vedem nici acum, că nu-i vedem, adică nu-i vedem, sperietură, acum vin asupra cetățeanului, de ce cetățeanul să aibă și el drepturi și libertăți, mă, de ce? Cu cenzură și ziceam, băi, în 2004, când eram eu puști, și ascultam Paraziții, jos cenzura, atunci să striga jos cenzura. Erau televiziuni, mulți dintre voi știți, care erau închise, care nu puteai să zici nimic, cei care vreau să facă muzică nu erau lăsați, bla bla. Jos cenzura. Bă, acum în 2025, după tot ce s-a întâmplat, după frica care ne-a fost pusă în vene, acum noi nu mai strigăm jos cenzura. Imaginează-ți, noi strigăm hai cu cenzura, să nu vină nebunii peste noi, să nu vină rușii peste noi, să nu vină naiba peste noi, că noi, îți dai seama, avem atât de multe de dat că vin ăia toți și ne iau tot, știi, adică. Bun. Și uite ce au făcut, adică stai așa că vă arăt imediat. Deci, CNA, National Audiovisual Council, aici combate contentul ilegal online. Acum îți dai seama, la fel cum s-au anulat alegerile și au zis ăla candidează, ăla nu candidează, așa zic și aici, bă, eu cred că tu ai zis ceva nasol, îți oprim, adică fără ordin judecătoresc, fără bla bla bla, poate să intre să facă ce vor ei, știi, adică, bun. What type of illegal content can be subject to a removal order? Adică să trezește unul de la CNA și zice, bă, nu-mi place, Daniel Nița a zis, sistemul financiar este un onzi. Apropo, CNA, nu cred că sistemul financiar e un onzi, adică e ceva cu care te îmbraci, știi, adică aici o să ajungem, nu o să mai putem să zicem cuvinte, adică nu mai putem să ne exprimăm, pur și simplu, în afară trebuie să zicem onzi, trebuie să zicem șam, trebuie să zicem bam, trebuie să zicem ma, de-astea, știi, adică, bun. Nu zic că nu trebuie să existe reguli, dar ele trebuie să fie clare. Asta nu sunt reguli clare, adică astea sunt reguli interpretabile. La cineva să trece și bă, eu interpretez cum vreau eu, știi, adică, bun. Zice așa, promoting physical or mental violence, direct threats to a person or a group of people, extremist political, religious or ideological or terrorist propaganda, ok, da, n-ar trebui să se întâmple. For example, fascist, neo-legionary or communist extremist propaganda or those that glorify totalitarian regimes or deny their crimes, ok. Disinformation, information manipulation in the online environment, distributing false or misleading information about public health, elections. Adică dacă eu zic, de exemplu, în momentul de față că, uite, Simion e omul PSD-ului. N-am zis CNA, te rog, n-aș fi băgat în creierul nimănui asta, adică în niciun caz îmi cer scuze, nu asta am vrut să zic. Deci dacă aș fi zis asta, de exemplu, la revedere, ziceau ăștia, uite aici, election manipulation, adică să încearcă să manipuleze. Social crimes, economic banking crisis with the aim of inducing panic or influencing public opinion. Adică dacă eu zic, bă, cred că vine un crash pentru că nu știu ce, am influențat public opinion că vine crash, că nu știu, dacă eu zic că sistemul bancar trebuie redresat, la național, la securitatea națională, Daniel. Deci, înțelegi, nu sunt reguli clare. Astea sunt reguli generaliste, adică pur și simplu cineva le va interpreta cum vrea. Bun. Manipulation through deceptive video and or audio editing. Deepfake that changes the context of an event with the aim of inducing panic or influencing public opinion. Așa. Coordinated disinformation strategies through fake accounts, bots or organized networks that artificially amplify certain messages. Da, tot internetul este așa. Bă, voi credeți că ce ajunge la voi este natural? Credeți că influencerii ăștia de până în România, ce ajunge la voi așa, nu, extrem, adică ceva ce nu vreți. Că ceva ce nu vreți, bă, poate vreți content de cripto, astea le căutați, știi? Bă, dar ceva ce nu vreți, credeți că ajunge, certele astea dintre ăla, crezi că ajunge așa natural la voi? Adică le vedeți voi acolo
acolo nu ajunge natural. Toți au forme de boți, toți au boți, am mai discutat despre asta. Toți joacă jocul respectiv. Ar trebui banat 80% din TikTok. 80%, deoarece toți folosesc aceste manevre. Inclusiv politicieni de acum, care au zis de Georgescu, bă, Georgescu a făcut rău. Ia, uite-te mă la toți politicienii de acum de pe TikTok. Crezi că omul se uită natural și cumva zice, mamă, politicianul ăsta mie îmi place de el? Nu, îți dai seama că nu. Bun. False conspiracy theories. Ai auzit, mă? Deci dacă noi zicem, dacă eu mă gândesc aici că, nu știu, m-aș gândi că, Doamne ferește, că Georgescu a fost un psyop. Căutați să vedeți ce este. Doamne ferește, nu cred asta, dar uite, am auzit în avion că zicea cineva asta, că a fost un psyop, adică o chestie, pentru ca guvernul să aibă mai mult control asupra cetățeanului. Doamne ferește, departe gândul meu de așa ceva. Adică departe, dar trebuia să mă duc să-l trag de mânecă pe ăla din avion. Bă, nu e așa, știi? Adică tu faci aici conspirații în avion. Nu se poate, deci nu se poate, da? Deci, bun, deci astea vor veni aici. Deci după ce s-a întâmplat, vin astea. Și cetățeanul zice, da, salvați-ne, puneți-i pe ăștia, puneți-le scoci la gură să nu mai zică nimic. Adică, cumva, susține cenzura. Cetățeanul de frică, pentru că asta a făcut, a băgat frică guvernul în cetățean, cetățeanul susține cenzura, știi, asupra lui, pur și simplu, el nu înțelege, dar asupra lui cenzura. Asta e societatea în care trăim în Uniunea Europeană 2025. E greu de crezut, dar așa e greu. Mai departe. Deci asta la nivel de cenzură e incredibil. V-am mai arătat-o și pe asta, uite. Youth Unemployment in January 2025. 26,3% pentru România. Din nou, reguli trebuie să fie, da, astea-s reguli. Adică așa vii cu regulile astea? Adică tu vii cu astea? E ca și cum zici, Georgescu nu poate candida pentru că nu este constituțional. A zis ceva de nu știu cine vrea. Bă, da, Simion poate. Simion, care l-a susținut pe Călin Georgescu și a avut și el idei, care nu poate acum să intre în Republica Moldova, poate. Și candidații care au luat 50.000 de voturi și au strâns 250.000 de semnături pot. De ce? Păi pentru că regulile CCR nu sunt clare. Sunt interpretabile, de asta. Vezi că exagerez cu CNA, îți recomand să te uiți la podcastul făcut de Bunici cu Valentin Jucan. Nu poți să tragi concluzii, nu vorbi în necunoștință. Păi zi-mi tu, Fabio, zi-mi tu ce s-a întâmplat până acum. Crezi că exagerezi și cu CCR? Ia zi-mi tu. Oricum ai da situația ce s-a întâmplat în România, CCR-ul este e ruptă. Cuvântul C din CCR e rupt, asta vreau să zic. Oricum ai gândi-o, din orice perspectivă ai gândi-o, cum ai gândi-o, că îți place de Georgescu, că îți place de pro-european, că ești oricum ai gândi-o. E o entitate o ruptă rău. Bun. Direct la Buni să asculti, ok, bun. Gata cu politică, gata Tudor, gata, am zis gata, mergem mai departe, gata. Bun, nu mai vorbim despre politică, mergem mai departe. Uite, am avut intervenția asta aici la Antena 1, o puteți vedea la mine pe Twitter, Real Daniel Niță, mă găsiți aici. Bun. Niță e fier că nu cantează Kremlin al lui. Da, mă, Adi, așa este, frate. Bă, l-aș pupa pe Kremlin Georgescu în fiecare seară, ca la icoană m-aș închina la el. Vezi ce au făcut? Au implantat virusul. În creierul vostru l-au implantat. Au implantat virusul. L-au implantat bine. Ca să te cerți cu ăla și să-și ia ciolanul și să-ți dea. Și tu ești cu ăla și cu ciolanul și îți dă ciolanul până nu mai poți să-l duci. Bun, mai departe. Hoica Noriza, mergem și la Monești că să duc la 0. Mergem și la ele că să duc la 0. Bun. S-a terminat cu ciclurile de 4 ani pe BTC. Pe BTC nu. După cum vezi aici, BTC a făcut 100.000 în ciclul de 4 ani. După cum îl vezi aici, s-a dus în 109.000. All-time high a fost aici în 68. Acum, mulți așteptau 200. Se poate în continuare, având în vedere că e într-un... n-aș zice că ciclurile cumva
cumva ciclurile cumva se lărgesc, cel puțin așa o văd eu. Cumva ciclul se lărgește aici în ceea ce privește BTC-ul, ok? Deoarece, cu cât crești în capitalizare, cu atât e mai greu să-l miști și stă mai mult în lateral, similar cu poate cu bursa americană de multe ori, adică stă un pic mai mult în zone de reacumulare decât în trecut. Bun. Mai departe, Cristian Sima a încercat să facă rost de semnături pe bune și nu a avut săracul succes. Da, se știa asta dinainte, adică și el știa că nu o să poată să le strângă. Bă, tu ești pe ierburi. Nu sunt pe ierburi. Poate tu ești pe ierburi. Te-ai întrebat vreodată? Eu nu sunt pe ierburi și nu folosesc droguri. Am mai zis-o pe asta. Bun. Da, bun. Deci, acum să vină taxele și să vină controlul și ne place. Noi zicem da. Dacă cumva zic că e nasol cu taxele și controlul, nu sunt pro-european. Sau dacă zic că nu-mi place de Călin Georgescu, sunt anti-român. Asta e, tată. Dump după dump, după dump, după dump. Dominanța, numai asta nu face dump. Adică stăteam și noi să ne uităm la ceva care ar trebui să facă dump, n-a făcut. Nu a făcut momentan aici 61,93 în materie de dominanță. Pare că un rodeo mai are. Sperăm să fie ultimul rodeo pe care îl are. Avem nivelul de 63,44 aici pentru BTCD, care ar mai putea fi testat. Vorbim și despre închiderea de săptămână imediat, 61,65 aici, o închidere foarte bună pentru dominanța aici, care în continuare face ravagii puternici aici pentru cripto. Azi și ETH-ul care e în suferință, moarte clinică pentru ETH, rapid. Bun. Moarte clinică, avem nivelul de 1842 important și desigur low 1756. Baiul meu era aici undeva, în regiunea asta, destul de aproape. Deci m-ar interesa, ca să fie clar, 1700, care e un pic mai jos de week-ul ăsta. Hai să ștergem tot ce am făcut aici, că nu mai e atât de interesant. Bun, analizăm și ETH-ul imediat. Bun. Deci ETH-ul sub 2000 e în regiune de bear. Okay? În regiune de bear pe care am văzut-o aici între 1040, 1069, de fapt că ne place 1069, între 1069 și 2026. Ok, 2026 și 1069, asta e regiunea de bear. S-a întors aici, n-a mai fost din 2023 noiembrie, de pe aici, din regiunea asta, unde ți are acumulat 2022 până în 2023. Cât a fost aici? 2022 iunie până în 2023 noiembrie ți are acumulat sub range-ul ăsta de aici. Okay. Acum, clar că o închidere sub nivelul ăsta sau 2 săptămâni sub nivelul ăsta îți deschide poarta spre zona asta de aici. De 1536, 1700 cum am zis mai devreme aici și desigur nivelul de low 1064. Hai să vedem la virgulă unde a fost week-ul ăsta de aici din 2021. A fost un pic mai jos, 1044 ăsta și ai avut asta 2 aici în 1071. Aici nivelul ăsta de jos mi se pare relevant de aici, ok? Bun. Dacă acum ai tranzacționat în nivelul superior, care a fost ăsta, nivelul superior, 3500, poate un pic mai sus 3800, 2000, ăsta a fost nivelul tranzacționat din 2023, acum te-ai întors și ești în nivelul ăsta, între 2000 și 1040 și 1030, nivelul ăsta de jos. Acum, desigur, s-au mai văzut fake-out-uri aici pentru ETH, vedem ce se va întâmpla aici, okay? E important ca ETH să nu pice sub 1534, nici măcar sub 1700 n-ar fi bun să pice, adică să-l vezi închidere de săptămână acolo și ar fi frumos ca în 2 săptămâni de acum încolo să vezi peste 2000. Și atunci, da, dacă îl vezi peste 2000, probabil ăsta este fake-out. O cursă întinsă aici urșilor, iar ăsta probabil se va tranziționa din nou în nivelurile superioare și probabil în momentul când ăsta va rula, nu va mai crede nimeni la un moment dat. Mai ales dacă stă și face asta aici o perioadă. Nu va mai crede nimeni când ăsta se va întoarce în 4000 și același lucru ca Bitcoin, adică fix același lucru ca Bitcoin aici, când a stat poate nivelurile astea, dacă ne uităm pentru BTC, unde e? Bun, asta.
Cât a stat aici, ok? Cât a stat aici nivelurile astea, odată, dacă ne uităm, aici, da, a făcut asta, bam, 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 da, n-a mai crezut multă lume, s-a adus, ok? După 7 luni de lateral s-a adus, sau cât a stat aici nivelurile astea și apoi ți-a făcut asta, sau alte cazuri, nivelurile astea de aici din 2020-2019, ok? Bun. Deci în momentul când va urca și va urca, mai ales dacă mai trece ceva timp, nimeni nu-i va mai păsa dacă ETH ajunge aici sau nu. Deoarece oamenii nu acumulează range-urile astea de aici și de obicei încearcă regiunile astea superioare și nu-i mai interesează și când va ajunge să facă, nu știu, 7000, 6-7000, nu-i va păsa nimănui, deoarece atunci ai prețul mediu, nu știu, 3000, 3500, 4000 și atunci o să zici, bă, ce mă interesează că a făcut un pic aici, vreau să-l văd la 12.000, 15.000, whatever, ok, bun. Deci la ETH, închiderea săptămână un pic bearish sub 2000, mai ales sub 2033, a încercat săptămâna, a încercat să zicem așa o reluare aici, dar n-a putut. Putem să vedem că săptămâna asta pare că e prima dată când închide din 2023 sub. Acum ce vrei să vezi? Și dacă ne raportăm la Bitcoin, de obicei când testează spre 55 EMA, n-ai o redresare imediată. 55 EMA e linia verde pe care o vedem aici. N-ai o redresare imediată aici. De obicei când testezi spre zona asta, mai zăbovești pe aici, adică faci bam, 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 adică mai faci un zigzag și vă arăt imediat cazuri din trecut. Faci zigzag de obicei până când te duci 92.000, 98 și cred că vom testa regiunea asta mai devreme sau mai târziu. Ok? 96.000, aici e gap-ul de pe CME, asta e și zona asta. E posibil ca în următoarea perioadă BTC să tranzacționeze între 92.000, regiunea asta de aici și 76.000. Adică e posibil 2-3 săptămâni să vezi asta de la Bitcoin. De aici până când, foarte, foarte probabil în continuare să-ți rezolve cumva în sus aici, pe cumva scenarii mai bune geopolitice, macroeconomice și alte lucruri, ceea ce țin de cripto. Dar între timp, asta mă aștept la un zigzag între zonele astea de aici, poate cu ceva corecție un pic sub, dar nu mă aștept neapărat să testăm zona de 63.000. Adică nu mă aștept să te duci în 100 EMA direct, având în vedere că nici măcar n-ai testat 55. Dacă ne uităm aici, când ai stat la 55 EMA, putem să vedem, ai stat o săptămână, 2, 3, 4, 5, ai stat mai multe săptămâni aici până când ți-ai făcut redresarea, odată ce ai testat 55 EMA, ar putea fi Bitcoin undeva pe aici să vină o remontadă a 92.000, ar putea și ar face cel mai mult sens, 92.000, retest apoi în 80 sau un pic sub 80, unde 55 EMA va veni, nu știu, în regiunea asta de aici, dar abia apoi remontada, similar cum ai văzut în range-ul ăsta de aici, ok? Dacă ne uităm și în trecut, am mai avut retest la 55 EMA pe această corecție din 2021, unde ai stat ceva săptămâni, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și apoi a 10-a de-abia după ce ai avut din nou incursiune în zona de jos sub 55 EMA, ai avut remontada aici peste și ai făcut din nou un all-time high, cu toate că multă lume nu spera nici măcar aici la nivel de Bitcoin, dacă nu mai țineți minte că va mai face un all-time high, l-a făcut. Dacă ne uităm și aici, aici ai avut un bounce 55 EMA, ai avut până în 21 și 9 EMA, de obicei are reacții în 9 și 21 EMA și ne uităm imediat. Linia asta roz, linia asta albă și de-abia apoi ai picat în 100 și de-abia apoi aici a început bull market, bear market-ul. Nu mai zăbovim că am mai analizat asta în trecut, ok? Bun. Acum, 9 și 21 EMA, ai regiunea de 88.000 și ai regiunea de 91. Oricum mai dau, ar trebui, din punctul meu de vedere, că mai retestez o dată zona asta de aici săptămâna viitoare, că mai vii o dată aici, ar trebui măcar un retest aici pentru Bitcoin, în 92.000 mai devreme sau mai târziu. Dacă ne uităm pe daily, 200 moving average și un pic sub 200 moving average, media mobilă de 200 aici, destul de relevantă și destul de importantă pentru BTC și 21 EMA care vine în 86.000. 86.000 ar trebui retestat, vedem dacă vine săptămâna viitoare, depinde ce se întâmplă înainte de FOMC. Știm foarte bine, dacă Bitcoin pică înainte de FOMC și îl vezi din nou tranzacționeze 79, 75, 76, regiunile astea de aici, foarte probabil vom avea pump în FOMC. Dacă urcă și îl vezi aici spre 90 ceva de mii înainte de FOMC, probabil va avea dump în FOMC. Ok? Bun, vedem, analizăm, fac și un video separat marți cel mai probabil, ok? Și vorbim înainte de FOMC. Vedem care sunt probabilitățile atunci. Bun, sunt în dilemă să aleg un stoc dintre NIO și Lucid Group. Mă tentează a doua, poate face o analiză, le facem imediat, le facem. Comentariile continuă pe chat, vă rog să le lăsați și să comentați între voi, dar la nivel civilizat, ok?
Ca să mai adaug la politică 2 secunde, v-am zis că e un joc. Și se vede din ce în ce mai mult. Un joc care e în detrimentul cetățeanului, de fapt. Și pare că din nou își împart ciolanul între ei, dar nu mai zic mai mult, că pe urmă mi-au hate pe chat că iar vorbesc despre politică. Iar vorbim despre politică. Bun. Deci la Bitcoin asta, dacă ne uităm aici la partea asta de... La partea asta BTC1 putem să vedem că ți-a închis gap-ul, da? Ți-a închis gap-ul de aici. Ți-a închis gap-ul. Imediat ajungem și la ce ar putea urma. Ne uităm și dăm o direcție, ca de fiecare dată. Nu zicem scade sau crești. Dăm o direcție, ca de fiecare dată. Bun. Dacă ne uităm aici, CME gap-ul a fost închis. A fost închis. Nu apă, zice cineva aici. Nici apă nu pot să beau. Mamă. Și dacă este 2-1 la FCSB, pot să beau sau? Bun, deci dacă ne uităm aici la BTC1, avem CME gap-ul care vine în regiunea asta 77.000, închis în sfârșit, chiar un pic sub, ne-am dus în 769 aici. ETH atinge 100 imediat ne uităm, imediat trecem și la ETH și un pic mai bine. Am zis că ne concentrăm foarte mult pe analize astăzi și asta o să facem. Bun. Și am zis că mai puține politică, ceea ce e puțin. Bun, 84.840 a venit aici, a închis, să zicem, gap-ul ăsta, dar mai are unul pe care nu l-a închis, final, 86.385. A închis week-ul ăsta de aici, dar nu gap-ul total, pe care îl vedem aici, ok? Gap-ul ăsta pe care l-a lăsat din deschiderea asta. Acum BTC e la 83.000, mai lasă un gap, da, e foarte mic totuși, nu putem să vorbim că ar deschide din nou un gap, nu. Dar asta ar trebui. Acum, se poate observa, ca să devii bullish, BTC-ul trebuie să facă un bottom aici, în CME gap-ul ăsta, să urce peste 92.000. 92.000 foarte important. Urcăm peste 92.000, foarte, foarte probabil vei tinde spre all-time high după, pentru Bitcoin, ok? Destul de rapid după ce urci spre nivelul ăsta, foarte, foarte rapid probabil vei tinde spre all-time high imediat după. Ce cred că se va întâmpla? Cred că da, în următoarea perioadă, poate mai vezi ceva, corecție spre 200 moving average aici pe daily, se poate să mai vezi ceva de genul ăsta, dar ulterior probabil vei avea un rally nu numai în zona de 86.000, ci în 92 cel mai probabil aici. Da? Posibil să mai dureze o săptămână, 2, rămâne de văzut, posibil chiar spre final de lună, adică spre final de martie, poate început de aprilie, ca să vezi regiunea asta de aici și între timp tot să faci chop aici în range-urile astea, ok? Ca să vezi că ăsta e de fapt bottom, să-l retestezi un pic să vezi că este bottom. Și spre asta înclin în momentul de față la nivel de Bitcoin, cumva cred că un bottom e spre regiunea asta de aici și atunci putem vedea retestul 92.000. Și atunci vedem ce se întâmplă aici în 92.000. Dacă recăpătăm zona asta, all-time high, dacă nu, posibil să mai vii cu un ultim retest aici înainte de urcare. Urșii devin din ce în ce mai cumva latenți și cred că da, e momentul lor, ceea ce din nou istoric, când urșii devin cumva foarte competenți pe puterile lor, atunci sunt zdriviți de o candelă destul de mare în sus. Bun, dacă ne uităm la weekly RSI, n-arată prea grozav. Aici pe CME ai putea zice că mai ai un pic de potențial dump aici sub nivelul ăsta odată. Stocasticul un pic în range-ul ăsta, ne uităm mai mult pe spot. Cred că pe spot ar fi mai indicat să ne uităm la RSI și la toate cele. Deci am închis zona asta de aici. De obicei ai o reacție. Acum, săptămâna asta cum închide pentru Bitcoin? Ia să ne uităm aici. Bun, BTC-USD neutra zice. Neutră, dar nu bearish. Bearish sub 80.000 era. Deci asta e nivelul în care puteai să zici bearish închiderea asta. Ăsta era nivelul pentru închiderea săptămânală. Aici n-ai momentan. E posibil săptămâna viitoare să-ți înceapă poate cu un nou retest aici și în FOMC din nou un pump. Dar imediat analizăm timeframe-urile mai mici pentru a putea vedea ce se poate întâmpla mâine. Lunea de obicei este o zi bullish pentru cripto. Joia este de obicei o zi bearish. Dacă ai fi dat un long istoric în ultimii 2 ani, lunea, ai fi avut procentaj bun. Dacă ai fi dat un short joia, știți foarte bine că pune și Andrei Brătucu acel market update,
ai fi fost bine. Deoarece astea două au mers destul de bine la nivel de probabilități aici. Bun. Deci închiderea de săptămână cât de cât neutră. Bullish era peste 86.000 aici. De fapt, neutră bullish. Bullish era peste 90-92.000, adică peste regiunea asta. Neutră bullish era peste 86. Bearish, desigur, peste sub zona de 80.300. Azi zice o închidere cât de cât neutră. Cât de cât neutră aici. Ia, ce s-a întâmplat? A dat vreun gol sau? Dar mai dat, au revenit ăștia sau... nu, tot 1-1 e, tot 1-1. Bun. Mâine pe mine le vezi cum se duce la 60k și apare news că a fost un Black Swan. Vedem, dacă vine un Black Swan îți dai seama că n-ai ce să-i faci. BTC 46k. Bun. Hai să punem un pool, nu? Ar fi frumos. Unde se tranzacționează Bitcoin în următoarea perioadă? Vezi, uite. Stăm departe de politică, punem pool-uri pe Bitcoin. Ia. Start în pool. Ia să vedem aici. Ce vedem prima dată? Pe BTC. Ia. Ce să zicem aici? Deci momentan suntem în zona de 83.000. Ce vedem? Vedem 92. Da, să nu vă luați după analiza mea, ok? Vedem 92. Vă luați după ce credeți voi. 92.000. 92.000. Bun. De aici, imediat ne uităm. Bun, asta ar însemna, spunem un 83.000, 83.000, 7, 8, 1000, ok. Sau, 2 secunde. Deci am zis 92.000, care ar fi undeva la 10%, sau vreun 70. Hai să zicem 75, undeva pe acolo. Deci 92 sau 75. Hai să facem așa. Că avem și 55 mei aici. 75.000. A fost și 76. Bun, hai să vedem ce vedem. Bun, imediat. Punem 75 ca să fie așa. 75.000. 75.000. Bun. 75. Las-o la 75. Nu 72, o lăsăm la 75. 92 sau 75. Lăsăm așa, chiar dacă sunt un pic dezechilibrate. Ok. Votați. Votați. Ar trebui să fie 72, da, corect. Ar trebui să fie 72. Da, hai să luăm așa. Nu mai schimbăm acum pool-ul, lăsăm așa, punem și cu 72 dacă e. 72 ar trebui să fie, da. Lăsăm la 75. 92 sau 75. 92 sau 75. Ce credeți că vedem? Bun. Punem așa, 92 sau 75. Bun. ETH este foarte bearish, oare nu din cauza instituțională și era mai bine sub 75. Gândiți-vă că e sub 75, când am pus acolo 75, sub 75. Bun. Celestia 30 plus. Ia să vedem ce face TIA astăzi. TIA. 3.42 aici, uite-o și pe TIA, dacă ne uităm la ea 3.42, o închidere cât de cât ok, dar pentru TIA putem să vedem că ești între astea două zone, 2.38 și zona superioară de 4.16. 2.1 FCSB, ăla e așa moare. Bun, Cisoti. Bun, deci așa moare, puteți să-i puneți cruce. Bun. Încep ora de Polymarket, e 100% șanse că termină QT până în mai. Interesant, am văzut și eu. Nu știu ce să zic momentan. Întreabă-mă după ședința lui Jerome Powell. Nu cred că e 100%. Nu cred în 100%. Bun. Balena aia știe ceva de a pus short 400 de milioane? Nu neapărat. Nu înseamnă că nu e doar balena aia. Ai văzut că unii au încercat să o lichideze balena respectivă. Se poate duce Bitcoin în 90.000 prima dată și apoi se duce în 50 după ce îți lichidează balena respectivă. Nu tot ce vezi este așa. Am zis, poate să facă hedge, poate să facă multe chestii balena respectivă, poate să-și adauge la poziție, whatever. Poate să-și închidă pozițiile. Bun. Un Black Swan să intru long 40x, zice Cristian Florin. Cristian Florin e foarte bearish, adică vrea cumva un Black Swan pentru a intra în piață.
Bun, mai departe. Hai să vedem cum merge pool-ul aici și mergem și la alte analize. 75.000 ar zice 59% dintre respondenți aici, că am vedea prima dată, adică vreo 60%, uite, vă arăt și vouă aici. Bun. Vedem 58-59% din 372 de voturi. Puteți vota și desigur nu uitați butonul de like imediat. Dăm aici un refresh, 834, ducem în 1000 destul de clar pe live-ul ăsta. Vă reamintesc că aveți aici în descriere, aveți Patreon-ul aici în descriere, o să fac update-uri la toate portofoliile săptămâna viitoare, începem în forță săptămâna viitoare, o să avem și mega market update, tot, după cum vedeți sunt întors în Olanda și o să ne concentrăm puternic săptămâna viitoare pe partea asta de investiții și desigur o să fie și un video probabil marți făcut înainte de FOMC. Aveți aici merch, danielniță.ro, aveți și danielniță.ro secțiunea dashboard dacă aveți cont, în care puteți să vedeți aceste view-uri destul de frumoase aici cu criptomonede, cu desigur planețele, bun. Puteți să vedeți și calendarul economic, puteți să faceți și portofoliu, puteți să vedeți și view pe acțiuni, de exemplu cum au închis vineri, le puteți vedea aici. Iar vineri au închis pe verde, a prins, mamă, și am făcut și o rimă aici, toată bursa americană a închis excelent aici, zici că vine din nou un bull market după cum a închis. În partea de token unlocks o găsiți și pe ea aici și multe altele. O să avem și un AI, nu știu dacă o să fie Gigel AI sau o să fie Daniel Niță AI, dar o să fie în care o să puteți vorbi cu el, nu știu în cât timp vine, dar o să vină și multe alte chestii. O să aveți și unlock-uri la portofoliile pe care le dețin, trade-uri și toate cele, o să fie full. Să fie full, să lucrează la el, să fie cât mai bun, mai ales până în zona de bull, cumva să fie ceva complet, adică vii aici și înveți absolut tot ce vrei tu în materie de piețe financiare. Okay. Găsiți asta pe danielniță.ro, tot ce trebuie să faceți cont, atât. Deci cont și atât și găsiți secțiunea asta. Ok. Bun. Mergem mai departe. Deci am zis că aveți danielniță.ro, aveți XFIU aici, exchange, puteți să-l găsiți în descriere. Aveți mega discount de 70% la NordVPN. Folosesc NordVPN de foarte multă vreme. Îl găsiți și pe el aici. NordVPN-ul aveți 72% prin acest link. Acțiuni, ETF-uri, eToro, din nou folosiți și eToro, mai ales pentru ETF-uri destul de mult, pentru un beginner e destul de bun. Ledger, Trezor, toate cele le găsiți aici și butonul de like apreciez foarte mult și noi mergem mai departe. TIA corectează la nivel de săptămână, aici la final de săptămână, doamne, nivelul ăsta de 4.2 nu vrea deloc să pice. Dacă ne uităm la zona de EMA-uri aici, putem să vedem același lucru, 4.2 și vine 21 EMA spre 4.2. Din nou vrei să reiei acea zonă de 21.9 EMA ca să schimbi în sfârșit trendul ăsta descendent plecat de aici din februarie 2024. Ai un an de zile de trend descendent, peste un an de zile de trend descendent aici în ceea ce privește TIA, oriunde ai fi cumpărat, ai fi fost pe minus, în afară de februarie 3 de ziua, dacă ai fi cumpărat de ziua mea ai fost pe plus aici. În rest, oriunde ai fi cumpărat aici Celestia, ai fi fost pe minus. La fel ca și celelalte criptomonede, dacă ne uităm de exemplu la ETH și altele. Bun, ne întoarcem la Bitcoin să dăm o direcție înainte să intrăm în alte analize. Să dăm o direcție pentru mâine. Am zis că pe termen un pic mai median, probabil 92.000 este în cărți. Asta ziceam. Ok? Și merg cu asta mai departe. Pe termen mai scurt, hai să ne uităm ce se întâmplă pe termen mai scurt. Dacă ne uităm pe termen mai scurt aici, am avut pump-ul ăsta de a lichida balena respectivă, n-a reușit. Pe termen scurt, că pare că încercăm aici ceva. Bam. Încercăm cumva un triunghi ascendent aici, destul de frumos vizibil în nivelul ăsta și nivelul ăsta de aici. Putem să observăm că n-a putut să-l spargă. Ok. E ceva de genul ăsta la nivelul de triunghi. Binișor, vrei o închidere peste 84.000 măcar de 4 ore să vedem ce se întâmplă acolo. Binișor aici. Binișor și 4 ore. Dacă ne uităm și pe 1 hour, pare că vei avea poate o urcare. RSI-ul pe daily e un pic în corecție, dar putem să vedem. Ai divergență bullish despre care discutam data trecută. Imediat mai mă uit aici să văd ce se întâmplă. Nu, nimic relevant. Bun.
Ai divergența bullish, da? Bullish pe RSI aici. De obicei așa pune bottom Bitcoin, de obicei. De asta nu sunt convins și sunt încă pozitiv că în primă fază vom vedea zonele superioare înainte de orice downside aici pentru Bitcoin, deoarece așa pune bottom-ul de obicei, cu divergență pe care o vedem aici, în care RSI-ul îți spune un nivel înalt, iar prețul spune din nou în cădere aici. Cumva îți dă o direcție. Okay? Îți dă o direcție că ai putea să vezi lucruri bune. Ok, mâine, din punctul meu de vedere, am putea vedea din nou regiunea superioară, deoarece luna de obicei este bullish, ok? Luna este bullish, iar bursa americană a închis foarte, foarte bine. De asta ai putea să vezi din nou spre 85-86 de mii mâine, poi mâine. Acum, dacă mâine vezi 86 de mii în regiunea asta de aici și cumva vezi bearish, adică se întoarce pe aici pe undeva înainte de FOMC, în FOMC probabil vei vedea pump. Dacă ăsta continuă până miercuri și îl vezi miercuri în regiunea asta superioare de aici, ceea ce nu cred neapărat că se va întâmpla, cred că se va opri în 86 de mii, asta ca să fie clar în regiunea asta de aici, dar dacă urcă peste 86 de mii și o vezi aici în zona asta, în FOMC vei vedea dump, probabil înapoi în 84-83, poate pieței nu-i va plăcea, nu știu, nu-i va plăcea că Jerome Powell nu știu ce a zis, ok? Bun, deci, ca să fie clar, da, pentru toată lumea să mai zic, Daniel Nița a zis XYZ. Pe termen median, văd un retest în 92.000, că într-o săptămână, 2-3 rămâne de văzut, că mâine rămâne de văzut. Pe termen scurt, mă aștept la un 86.000, poate mâine, poi mâine, vedem dacă mai avem volatilitate în jos în noaptea asta, mâine, poi mâine am putea vedea un pic mai sus, depinde cum deschide și piețele tradiționale, dar luna e de obicei o zi bună, dar totuși până marți-miercuri prevăd că din nou vom corecta, iar în FOMC dacă corectăm vedem pump, deci asta, ok, asta e direcția. Acum vedem și până marți vom avea din nou un update și vom vedea ce se întâmplă. Bun. Cam asta. Mergem acum și ne uităm un pic și la RSI aici pe Bitcoin, înainte să trecem și la alte subiecte, adică alte altcoin-uri. RSI-ul și el a ajuns într-o zonă interesantă aici și imediat ne uităm. Și el a ajuns într-o zonă interesantă de bottom. Uite-o, se poate observa, regiunea asta e foarte importantă și face într-un fel diferența între bear și bull. După cum vedem aici, am avut 2021 picat din 2020 aici foarte puternic, dar hai să mergem pe BTC-USD pe Coinbase ca să fie mai lung și uite, l-aveam și aici poziționat. Ia să vedem dacă ștergem aici sau nu. Da, hai să ștergem că nu ne interesează. Bun, să avem mai multă acțiune istoric pe RSI. RSI-ul, dacă observ linia asta galbenă, 45, o zonă bună aici, după cum putem să observăm, în 2015 ai ieșit din bear peste regiunea asta, ai stat destul de mult din 2015 până în 2018. În 2018 ai testat regiunea asta la nivel de bear, ai făcut un mic bounce, ai picat un pic sub, din nou regiunea de bear, dar acumulare aici, n-ai stat mult sub, că ai avut niște bounce-uri, chiar dacă erai în bear aici, ai avut niște bounce-uri destul de bune aici din regiunea asta, când ai atins de mai multe ori. Când ai picat sub, te-ai dus direct în vers, te-ai dus direct în range-ul ăsta de 30 aici, da? Putem să mai observăm 2019, 2019 din nou aici, 2020 aici, din nou un pic sub, da? Din nou te-ai redresat imediat, dar după o corecție, o capitulare aici, ai pus un minim în urcare în regiunea asta. Putem să observăm 2021 aici, în luna aia, iunie-iulie, când ai făcut bottom-ul și apoi ai făcut din nou un all-time high. Asta a fost regiunea pe RSI. Ai picat din topul respectiv de la 60.000, te-ai dus un pic sub 30, ai tatonat regiunea asta, ai fost un pic sub și imediat ți-a venit bounce-ul aici, ok? Și apoi din nou ai venit sub și de-abia apoi ai capitulat în 2022, ok? Bun. Acum mai vedem și aici, 2023, la fel ai venit, ai retestat regiunea asta în august și apoi ai fost up only odată ce ai urcat peste, că asta e foarte, foarte important de zis, peste 51. Vrei să vezi RSI-ul acum peste 51 pentru o redresare reală pe weekly. Odată ce urci peste regiunea asta, probabil da, vei redresa spre all-time high, ok? Puteți să vă uitați și voi și să analizați și voi, ok? Chestia asta pe RSI. Că nu analiza, mamă, dacă e aici oversold, dacă e aici overbought, nu așa neapărat. Ai divergențe, ai zone de suport, zone de rezistență și pe RSI. Bun, deci dacă ne uităm aici, ai regiunea asta, din nou ai putea să vezi un bounce de aici în materie de Bitcoin. De asta cred că în primă fază, înainte de orice, vom vedea cumva o urcare spre zona de 92.000 și vedem ce se întâmplă după
Ok? Bun. Acum, la nivel de acumulare macro pentru Bitcoin, adică de bear și bottom de bear, în trecut am avut regiunile astea de aici, le putem vedea care au fost, cam asta. Ok? Dacă ne uităm pe RSI, ai avut așa, și o să facem și pe ETH același lucru. Ai avut 2018 aici, ai avut 2020 aici, ok? Ai avut 2022 bear aici și acum nu. Acum, dacă vrei să vezi unde este un potențial bottom pentru Bitcoin, dacă consideri că ăsta este bear și spargem zona de 70.000, probabil când vei intra în regiunea asta de aici, din nou poate ar fi o oportunitate la macro în momentul când vei atinge regiunea asta de aici, o oportunitate cumva de mai oversold în regiunea asta. Știm aici că a făcut minim în urcare în range-ul ăsta de aici, la fel și aici minim în urcare, dacă observăm în regiunea asta între 2022 și 2022 mai și 2022 noiembrie, în range-ul ăsta de aici apoi ți-a avut urcarea respectivă. Deci, la nivel de a adăuga spot, poate momentan nici la un nivel median. De aici, de obicei, mai ai ceva reacții. Poate să-ți vină Bitcoin, de exemplu, de aici în RSI, poate să-ți vină până în 70, să-ți facă maxim în scădere, iar prețul să fie 130, 140, 150 de mii, să-ți facă divergență bearish și de-abia apoi să-ți intre în zona respectivă de bear market, ok? Cel puțin așa cred că se va întâmpla în ceea ce privește Bitcoin, va mai avea măcar încă o tentativă în regiunea asta unde din nou îți va pune un maxim în scădere aici față de ăsta, în nivelul ăsta, înainte să statoneze regiunea asta de jos, ok? Ce înseamnă asta? Înseamnă că pe următoarea mutare cel mai probabil, va fi probabil mutarea de top în ceea ce privește Bitcoin. Dacă mai țineți minte nivelul în care am zis că vom avea topul pentru Bitcoin când eram bottom, când erau nivelurile astea de aici în spart 25.000, v-am zis că probabil vom atinge nivelul ăsta de 102.000, 103.000 unde am și vândut o parte și apoi, din punctul meu de vedere, orice peste spre nivelul de 150.000 e foarte potențial să fie topul aici. Nu știu dacă în ciclul ăsta vom atinge 200.000, e foarte probabil 200.000, nu știu, să vină în 2028 sau poate un pic mai târziu în ceea ce privește Bitcoin, e posibil să facă ceva de genul ăsta și ulterior să-ți spună un bottom, nu știu, în regiunea de 40-42 de mii, range-urile astea de aici. Vedem de fapt unde este topul și putem vorbi atunci pentru BTC. Asta înclin în continuare, cum am înclinat aici că testăm regiunile astea, cum am înclinat aici că testăm 102.000. Asta înclin și aici, înclin la o remontadă pentru BTC cu un RSI care cel mai probabil va veni spre regiunea asta de aici, iar prețul va face all-time high undeva spre zona asta. Nu știu neapărat că va atinge 150.000, 130, 140, 150, am de văzut unde va fi Bitcoin pe regiunea respectivă și apoi e posibil un bear. E posibil să n-ai all-time high anul ăsta. E și asta o posibilitate ca topul să fie în 2026, iar anul ăsta să arate ceva de genul ăsta, să arate ceva așa, iar anul viitor să ai urcarea spre regiunea asta de aici, în 2026 la început. E și asta o probabilitate în ceea ce privește Bitcoin și apoi să cumva să înceapă recesiunea 2026, jumate anului, habar n-am, ceva de genul ăsta. Aia reală pentru piețe. Bun. Dacă ajunge la 90 de KBTC, iese Trump și îi dă în cap. Bun, mai departe. Wintermeat lichidează balena aia. Nu știu dacă are capabilități, vedem. Bine, are, dar nu știu dacă poate neapărat și nu știu care e jocul neapărat acolo. Deci la nivel de Bitcoin asta, ok, ca să fie destul de clar. Hai să ne uităm și la ETH. Și ETH la nivel de 4 ore arată un pic mai bearish decât Bitcoin. Ai zice că până mâine retestează 1843 sau mai îți face un week aici înainte să ducă și ăsta peste 2000. E foarte probabil, deoarece ți-a lăsat aici acest dezechilibru, ți-a lăsat mai multe. Astea de obicei sunt market making aici, care de obicei sunt închise. Nu m-ar șoca ăsta să-ți facă un reversal chiar până în regiunea asta sau până în regiunea asta, adică de unde ți-a făcut acest breakdown de aici până în aprilie. Deoarece astea nu sunt naturale, după cum le vezi aici. Nici alea de sus nu sunt naturale, adică nici asta nu e naturală, nici asta. Dar de obicei ai tendințe de genul ăsta, poți să observi de aici, da? Din când ți-a picat, bam, range-ul ăsta, bam, pump-ul ăsta. Range-ul ăsta, bam, pump-ul ăsta. Adică ai tendințe de genul ăsta și ăsta e market making aici pentru ETH și inclusiv de aici, din range-urile astea.
Bam, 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 bam. Ok, bun. Deci e o posibilitate ca să formezi un bottom aici pentru ETH, poate mai arătiți o dată regiunea asta, poate un pic mai jos, dar e foarte probabil să vezi asta de aici, din range-urile astea pe ETH, ok? După cum arată momentan. Daily în continuare destul de bearish, ia să vedem ce s-a mai întâmplat aici. 2-2, mamă, a dat dobre gol. Uite mă, că nu a ieșit 2-1, e 2-2. Dobre acum a dat gol. Bun. Nu se lasă mă rapidul. Nu se lasă rapidul, băieți. Ok, X va delista USDC în Europa. USDC? De ce să delisteze USDC? Că e reglementat. De ce îl va delista? 1886. Bun. Deci 4 ore îmi pare un pic mai bearish, dar cred că și ăsta ulterior va încerca să închidă regiunea respective. Weekly-ul, închidere pe weekly aici, urâtă, putem să vedem că e a doua candelă închisă sub 200, ai mai avut aici, desigur ai avut aici, orice sub 200 din punctul meu de vedere, 200 moving average linia roșie este oportunitate aici în materie de ETH, dar am vorbit mai devreme. Ce ne interesează este RSI-ul. RSI-ul, dar nu pe Bybit. BTC, USD ne interesează pe Coinbase aici. Bun. Hai să-l refacem și pe ăsta. Punem așa. Punem nivelul ăsta. Stai mă așa. ETH USD. Asta mă interesează. Bun. ETH USD. Aici. Bun. Cam ceva de genul ăsta. O dată. De fapt, hai să-l punem aici. Deci Bitcoin cumva ar fi pe aici, ăsta deja a trecut sub nivelul respectiv, iar zonele de capitulare au fost aici istoric. Ai avut aici 2016, regiunea asta Bear Bull, ai avut aici 2018, regiunea asta Bull Bear, de aici, din range-ul ăsta, ai avut aici 2022, ok? Regiunea asta din nou de Bear, adică sub nivelul de 37 până în 27. Deja și asta foarte oversold, după cum observi aici. Greu de zis unde va avea bottom. Poate să fie aici, vezi că mai are un pic, poate să fie chiar un pic mai jos. Rămâne de văzut, da, foarte oversold. Adică foarte, foarte oversold. Ce zice asta? Că cel mai probabil vei vedea un bounce și la fel ca Bitcoin e posibil să-ți facă ceva de genul ăsta, ETH, și în care pe mutarea asta, pe RSI-ul ăsta slab, poate și all-time high pe ceva de genul ăsta. Maxim în scădere, maxim în scădere, maxim în scădere. Putem să vedem că a făcut ceva similar pe aici, prin range-urile astea în care ăsta a fost all-time high. Aici din nou ai avut o tentativă de all-time high. Dacă ne uităm în 2021, același lucru a făcut și aici. Ți-a pus primul top, al doilea, al treilea și aici ți-a făcut all-time high, dacă ții minte. Deci pe al treilea, aici ăsta a fost all-time high pentru ETH și ne putem uita. Ia, să vedem dacă așa e. Ăsta ne interesează. De aici. Da, all-time high. După cum vedem aici, a picat 60%, similar cum am avut și acum, 60% aici, ți-a făcut all-time high. Ai avut aici 4300, ți-a făcut aici 4700 în nivelul ăsta. Aici cât ai picat? Dacă ne uităm aici, ai picat 57%, 60% ar fi 1622, dacă e să repetăm istoria, 1622 ar fi regiunea, similar cum ai avut aici pe RSI, ok? Și ar fi din nou al treilea top în cărți aici. După cum vedem de aici, din iunie ți-a luat iulie, august, septembrie, octombrie, 4 luni ți-a luat ca să faci următorul top spre all-time high, din minus 60% direct all-time high, ok? Acum dacă ai face din 60% all-time high, ar fi peste 4000, ar fi un pic peste all-time high aici, peste nivelul ăsta în materie de ETH aici, ok? Bun. Deci asta, dacă te uiți, oricum ai da în mare parte, ești într-un nivel cât de cât, să zicem, relevant. Singura chestie e că aici n-ai testat nivelul ăsta, putem să spunem că te-ai oprit în 48 și încă n-ai testat regiunea asta. De obicei când testezi regiunea asta, ești deja în bear, adică ești deja în bear în regiunea asta de aici și vine remontada. Partea frumoasă ar fi ca sub 2000 să fie un top, un bottom mai mare, adică pe termen mai lung aici pentru ETH și odată ce se întoarce în regiunea asta, să nu-ți facă doar un mic all-time high, ci să-ți continue un parcurs destul de bun, chiar și în 2026-2027. Dacă ne uităm la stocastic, același lucru, foarte bătut de soartă, foarte bătut de soartă aici, din nou nivelurile istorice aici.
Roșu rapid din nou. Bun. De când timp joacă? Joacă acum, a luat borza, roșu direct, a? Am înțeles. Moare și un Mudica la conferința de presă, o să-l punem și la final de live, ca de fiecare dată. Să vorbească ceva. Bun, 1889 aici, deci asta oricum ai da-o nivelul ăsta de aici, 1700, poate 1500, poate chiar aici nivel de bottom în ceea ce privește ETH. Acum, că vine un Black Swan, n-ai ce să-i faci, probabil se va tranzacționa, deci dacă vine un Black Swan mare, probabil se va tranzacționa din nou aici, adică din nou sub zona de 1047. Deci la un Black Swan, adică se întâmplă ceva foarte neprevăzut, ca și bursele rău de tot la nivel de recesiune și cripto, te-ai mai gândit că o să-ți mai facă măcar un minus 50% de aici, ok? Și o să-ți facă din nou același week pe care l-ai văzut aici în 30 mai 2022 să se întoarcă aici. Asta e cel mai negru scenariu pe care pot să-l văd în momentul de față la nivel de ETH, un week sub nivelul de 1000, dar probabil ăsta va fi cumpărat cu 2 mâini și nu va fi trăit mult timp. Similar cum n-a fost nici ăsta trăit mult timp de aici, ăsta nici măcar n-a putut să-ți facă sub nivelul de 83, s-a dus foarte aproape, s-a dus la 91. Deci în caz de Black Swan, cel mai probabil vei tranzacționa nivelul ăsta de aici, zice 991, un pic sub 1000. Un poco sub 1000, nu neapărat sub Wix-ul de 896 pe care îl vezi aici, dar un pic sub 1000. Deci la nivel de Black Swan, un pic sub 1000 aici, da, probabil se va cumpăra similar ca în regiunea asta de aici cu 2 mâini, iar volumele vor fi probabil similare cu ce ai văzut aici, cu ce ai văzut aici, în zonele astea de bottom. Nu e să zici că aici n-ai volum, dar probabil va fi un pic mai mare la nivel de sell, deoarece panica va fi foarte, foarte mare. Bun, bun. Deci asta aici. M-am întâlnit prea devreme să discutăm de el. Da, în continuare bearish dacă închide sub zona asta de aici, măcar de 2167 sau chiar 2480 pentru... Hai să ne uităm un pic la RSI aici. RSI-ul pe monthly și el vine la o zonă de suport istorică, care ar fi undeva 41. MACD-ul nu ne-am mai uitat. MACD-ul din nou îți spune aici a stat, uite câte luni a stat aici în 2022 pe roșu, aici pare că de-abia ți-a început cu 2 luni. Weekly-ul destul de mult selling pressure aici pentru ETH, nu știu cât poate să mai continue aici, ai una câte ia să vedem. Momentan nu se lasă urși totuși, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 săptămâni pe histogramă în care urșii au deținut control. Bun. Deci la nivel de ETH aici, la fel ca Bitcoin, poate noaptea asta mai încearcă, dar mâine e probabil să încerce zona asta de aici de 2036, poate 2127. Vedem pe urmă ce se întâmplă la zona de FOMC. Hai să mergem și la EMA-uri un pic. La EMR pe daily îți vine 21 EMA aici, în 2129, orice ai zice, tot trebuie să testeze un pic regiunea asta. Vezi aici, te-a testat rect, vedem dacă și aici încearcă regiunea de 2133. Ar putea face caz aici de un retest săptămâna viitoare în regiunea respectivă. Dacă ne uităm la altceva pe daily, nu cred că are relevanță. Weekly pe EMA-uri, ca să fii 200 moving average vine la 2479, cazurile din trecut toate ce am urcat, dar vrei să vezi candele mari aici, largi, candele mari largi, ca aici, adică dacă te întorci peste 2448, cumva trebuie să vezi candele largi aici în materie de ETH, peste nivelul ăsta, adică roșii, verzi, peste nivelul ăsta de aici, ok? Bun, cam atât la ETH și să ne uităm și la un alt indicator interesant și mergem și pe chat imediat, vedem ce analize mai avem de făcut. USDT.D. Bun, USDT.D care arată bine aici la nivel de weekly, arată un pic un fake out peste nivelul ăsta de 5.5 dacă observăm aici. Mai un pic și nivelul ăsta relevant de 5.64, ok. Putem să vedem că am mai avut week-uri similare în zonele superioare când ne-am panicat sau piața s-a panicat, că noi ne-am panicat nici aici, nu ne-am panicat nici aici, dacă mai țineți minte, mai ales în august 2024.
dar piața s-a panicat foarte puternic aici, mai ales când am avut week-urile astea două, chiar și ăsta de aici din nivelul ăsta. La fel și aici pare aceea zonă, dar acum e un pic mai jos, 5.64, ceea ce este bine, pentru că traiectoria, după ce ai avut această distribuție aici, este într-un fel în jos în materie de USDT.D. Problema ar fi o închidere peste 6.1, 6.2, chiar și peste 5.8, 5.9 aici, momentan bine că a închis sub nivelul de 5.49 aici sau închide sub nivelul ăsta în 3 ore aici, ok, bun. Rămâne targetul aici. Altcoin Season nu se pupă până când nu pică nivelul ăsta, ok? Nivelul ăsta fiind 3.82. Probabil aici vei vedea Altcoin Season până în nivelul ăsta de aici de 1.93. Un gap destul de mare în materie de USDT.D, dominanța USDT. Deci până când nu vezi nivelul ăsta că pică, greu pentru Altcoin Season. Și mai e unul la BTC.D, la BTCD imediat. Să-l vedem. Da, deci pentru Altcoin Season ai nivelul ăla pentru USD.D și mai ai aici 56% zice acum. 56%, deoarece dacă pii sub nivelul ăsta, cumva structural lucrurile devin bearish, 56,6. Desigur, o confirmare reală zici, hai că vedem măcar 55% că pică pentru a zice ok, știi ceva, asta face reversal și atunci vedem măcar 48, dacă nu chiar 44-45, unde o să ai un altcoin destul de bun sub regiunea asta. Momentan nu ești acolo, dar le ținem sub observații. Ce ai vrea să vezi? Poate un nou week aici, săptămâna viitoare, având în vedere că dominanța urcă, îți dă cumva senzația că Bitcoin va urca mâine, ok? Ceva de genul ăsta și apoi vrei să vezi asta de la dominanță, ok? Asta ai vrea să vezi. Îl lăsăm așa, asta am vrea să vedem aici de la dominanță, ca să avem o speranță. Ca să avem una speranța. Bun. Total 3 unde închide și apoi mergem și la alte analize. Bun, total 3, 788, un pic neutru bearish, având în vedere că e sub nivelul, sau ești acolo, 784, dar măcar ai încercat, știi, să reiei nivelul ăsta de aici. Săptămâna viitoare va fi și ea foarte important aici. Trebuie să reiei 844 măcar pentru săptămâna viitoare. Bun, acum, overview pe piață. Dacă ne uităm un pic aici pe ultima oră, TIA un pic pe corecție, BNX un pic pe corecție, Jupiter pe corecție, Maker, MNT-ul, SHIB. Ton aici, am văzut că ăsta CEO de la Ton cumva a plecat din Franța, era arestat dacă mai țineți minte și a plecat din Franța, acum e în Dubai, ceea ce a pompat foarte mult Ton, dacă ne uităm aici, 3,43, 26% pe ultima săptămână la nivel de pump aici pentru Ton, dacă mai țineți minte aia era nivelul 2-3 aici pentru Ton. Bun. 3-2 rapid, bă, ești nebun, în roșu, cu roșu, mă? Ciobotariu. Bun. A făcut manevra și mudică în 10. Bun. Mai departe. 24 de ore, revenim aici la analize. Revenim un pic la analize. Bun, pe 24 de ore BNX urcă, MNT urcă, TIA un pic corectivă, Pepe un pic corectiv, e bine, minus 10% aici, Jupiter corectiv, ok, BED stă destul de bine, hai să suntem și top 200, vedem ce se întâmplă aici. Da, auction ăsta, m-a întrebat cineva de el, pompează aici, Vana pompează și ea, dacă ne uităm la Vana, 634, ar putea fi o zonă de reacumulare, probabil va testa din nou peste 10 Vana asta. Auction aici, a venit și ăsta, Bounce Token 34 pentru el, se listează, nu știu, pe Binance de mai multă vreme. Bun. Melania, Farcoin aici un pic pe corecție, sperăm să corecteze în continuare, IOZ un pic pe urcare, Popcat corectează, pare că cumva s-a terminat pentru meme-uri aici, Peanut îl vedem și pe el corectiv aici destul de mult, 3 luni minus 83% aici pentru Peanut. Bun, ziceam de partea de stocks care au închis foarte, foarte bine. Foarte, foarte bine, Nvidia 527, Apple, Microsoft, Google, Meta, foarte bună închiderea. Dacă mergem să analizăm și pe ăsta înainte să mergem pe partea de
de altcoinuri. Dacă ne uităm aici la Nasdaq, un bounce decent care ar putea cumva duce săptămâna viitoare, inclusiv mâine, până nivelurile astea superioare de aici, dacă ne uităm pe daily. Ia să vedem. Da, cumva, chiar dacă ăsta e un pic bearish, ar trebui să retesteze măcar 19.857 sau chiar 20.200-20.300. Cel mai negru scenariu pentru bursă, ca și pentru cripto, ar fi să-ți vină aici înainte de FOMC. Dacă îl vedem aici înainte de FOMC, e un pic groasă, zice. Okay? Dacă ăsta vine aici, Nasdaq. Și S&P-ul, dacă ne uităm la el, 2%. Și S&P-ul să fie cumva înainte de FOMC în 5700, nivelul ăsta de aici. Spre asta înclin momentan. Dacă ne uităm și RSI și toate cele ți arată că ai fi într-o zonă din nou de capitulare aici și ai putea urca săptămâna viitoare, măcar până în FOMC. 55 EMA-ul testat aici de bursă, de S&P, putem să vedem. Din nou, ăsta e un scenariu de bottom, similar cum ai avut aici în octombrie 2023. Aici nici măcar nu ți-are testat 55 EMA aici, da. Ok, și de bottom din nou aici. Bun, ce mai avem? Nasdaq cu ce a testat? Nasdaq cu 55 MA pentru Nasdaq. Asta te-am mai testat aici în august, deci din nou ești într-o zonă în care, da, probabil bursa americană va vedea niște zile verzi aici săptămâna viitoare, după cum arată. Și asta din nou, dacă e să o traducem și în materie de cripto, face sens cu analiza pe care am zis-o mai devreme, în care și Bitcoin ar putea tranzacționa nivelul superior peste 86.000. Bun. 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 Mai departe. Altceva nu vedem aici. Hai să mergem și un pic pe partea de Treasury Bonds, un pic corectiv aici. TLT-ul, US10 un pic pe urcare aici, la fel și US2 un pic pe urcare. Pare că bondurile urcă. Mai ne uităm un pic și la partea de Forex și mergem pe altcoin-uri imediat. La Forex ne uităm pe DXY. DXY-ul pare că va încerca un pic aici să urce săptămâna viitoare. Nu știu dacă în prima fază va face asta și apoi asta, dar e posibil în FOMC, dacă piața urcă, să-l vezi în regiunea asta. Dacă totuși avem un Fed și un Jerome dovish, e posibil să-l vezi în regiunea asta de aici. Depinde foarte mult de Jerome, dar pare că ar vrea și ăsta un bounce aici. E posibil să ai și bursa și DXY care urcă în același timp săptămâna viitoare, ceea ce e destul de rar câteodată, dacă toată se mai întâmplă. Bun, hai să ne întoarcem pe cripto și mergem aici. Începem cu super chat-urile și continuăm cu alte analize. Bun, toată lumea 3-2 pentru rapid. Da, am văzut aici. Cu roșu. Cu roșu. Bine, rapidul are 4 șuturi pe poartă, 3 goluri. Bun. Hai să vedem ce super chat-uri au fost și mergem mai departe imediat. Suntem live de 2 ore și 13 minute. Bun, UE reglementează ca să poată lua șpagă, ok. Golden Cross pe Bitcoin nu mi se pare atât de relevant. Cel mai enervant grafic BTCD, da. O analiză și o părere de partisia MPC. Am și o mică parte în portofoliu de risc pentru MPC aici. Hai să ne uităm cum arată. Mort și îngropat. E vreun scenariu bullish aici pentru MPC? Momentan nu. A încercat 4-5, imediat rejectat. Singur scenariu bullish e pe partea de daily, în care încearcă aici nivelul ăsta de 3 să-l țină. Cred că da. Cred că la un moment dat va avea 4, 6, poate chiar 12 din nivelul ăsta de aici. Încearcă cât de cât un bottom aici ăsta, mai ales că e bătut de soartă grav. Posibil să mai iau o poziție dacă ajunge spre 2, pentru că în momentul în care face bump să văd pe unde e prețul mediu și să scap un pic de el, dar cred că la un moment dat va încerca un bounce din range-ul ăsta de aici cel mai probabil. După ce a picat în cap de la listare, o altă dezamăgire, minus 97%. Ai putea să vezi cumva redresare regiunea asta și apoi range-urile superioare mai devreme sau mai târziu pentru MPC. Dar având în vedere cum a performat, încrederea mea nu e prea mare în Partisia. Era un proiect promițător la început, dar
Uite cum arată graficul. Nice. E ceva de care vrei să scapi la un potențial bounce aici pentru MPC, care mai devreme sau mai târziu va veni odată cu redresarea pieței. Volumele constante cât de cât aici, care poate să-ți dea o mică încredere că la un moment dat vei vedea această urcare pentru MPC. Bun. Vezi că exagerez cu CNA. Ok, am răspuns la asta. Sunt în dilemă să aleg între NIO și Lucid. Hai să ne uităm la Lucid. Lucid. Bun. Cred că ăsta e. Din punctul meu de vedere, NIO arată un pic mai bine structural, dar hai să analizăm aici situația. Ăsta din nou în bottom, 1.99 pentru Lucid. Acum, du-te și cumva analizează și compania, vezi cum e aici. Nu-mi pare prea grozav acest Lucid, cu toate că e posibil să fie spre o formațiune de bottom aici pentru Lucid, regiunea de 1.83. N-aș cumpăra aici. NIO, am deja o poziție în NIO, dar pare că ăsta structural, dacă te uiți la el, arată mai aproape de un bottom aici mai devreme sau mai târziu și structural cumva ai de ce să te legi de nivelurile astea două. Și ai cumva 3 zone aici relevante, mai ai și 7.32. Spargi regiunea asta, probabil vei avea o remontadă aici. NIO mai degrabă eu personal decât Lucid, dar tu alegi în final, plus că ai și ceva volume de buy aici pentru NIO, iar raportările, din câte știu eu, au fost mai bune, iar RSI-ul și-l arată un pic mai bine aici. Okay. Bun, mai departe, imediat ne uităm și mai analizăm. Bun. Bun, cam atât aici pentru asta. Hai să mergem și pe altcoin-uri, le luăm un pic la rând. Bun. Dacă n-ați apăsat butonul de like, îl aveți aici, 927, ne apropiem de 1000. Toate linkurile aici de la Patreon, la danielniță.ro, unde aveți și dashboard-ul, la XFi, mega discount 72% pe NordVPN, doar prin linkul ăsta. Doar prin linkul ăsta. Acțiuni ETF-uri pe eToro îl găsiți aici, la fel Ledger, Trezor, toate cele, și Discord-ul aveți aici în descriere. Bun, mergem mai departe. Hai să ne uităm la cripto, să vedem ce se întâmplă astăzi pe cripto, dacă avem ceva urcări sau corecții. Avem, pare, corecții, având în vedere că nimic nu e aici prea roșu. Trump. Începem cu Trump, mergem și la Etena imediat, că ne interesează. Bun, Trump în continuare bearish, ceva de shortat ăsta aici, mai ales dacă urcă nivelurile astea. Ulterior cred că se va tranziționa spre 3 ăsta. Aici va încerca probabil un rounding bottom și ulterior înapoi în range-urile superioare. Ca și risk reward, sub 5 ar fi irelevant. Solana în continuare arată extra bearish. Bun, Solana extra bearish în continuare, ți-a testat 9 EMA aici. Rejectare, încă n-a atins, a atins primul target aici Solana, a atins nivelul ăsta, nivelul de 110, putem să-l vedem aici, nivelul de 110, ți-a atins, de fapt 112 ți-a atins aici, ai mai avea 88-80, ar putea, atâta timp cât ăsta nu reia nivelul de 137, bearish aici în continuare, față de ETH mult mai bearish, mult mai bearish. 3-3 FCSB, 3-3 la Calea Teatru, Tănase Florin. Hai cu 4-3, domnilor, mamă ce meci a fost aici. Și voi stați pe live, 1184 de persoane. 3-3 frumos. Trebuie să mă uit la rezumat. Bun, când am fost eu la meci s-a terminat 0-0. Ca să știți. Bun, 127, da, deci vorbeam de Solana. În continuare n-arată grozav, dar măcar pe weekly ai cumva o încercare. 4-3 FCSB, băi, nu pot să cred așa ceva. Bă, ce se întâmplă? FCSB? Sau mi se pare? Este sau? Nu știu, zice ocazie. Zice ocazie. Bun.
Bun, nu știu dacă e 4-3 sau 3-3 în continuare, că, bun, mergem mai departe. Solana. Da, deci Solana, măcar punctul bun pentru Solana aici, că ai cumva o regiune de incertitudine aici, dacă te uiți pe weekly, pentru că ai avut corecția asta foarte, foarte mare și acum ai un doji. Da, nu e 4-3, 3-3 în continuare. Bun, fake news. Bun, 4-3 vine. Bun, deci dacă nu uităm aici, ai avut corecția asta foarte, foarte mare și acum cumva aici sellerii sunt un pic epuizați aici, cel puțin pe weekly, iar la nivel de RSI pot să observ că din nou vin zonele astea de bear de aici din 2022. Deci nici ăsta nu mai are mult, poate o mică incursiune sub 200, sub 100 ar mai putea fi gen regiunea asta de aici, dar asta probabil va forma un bottom și posibil să arate ceva de genul ăsta pentru Solana, să-ți facă din nou de aici cumva încă un nou high peste nivelurile astea două, să facă un 340 și de-abia apoi să facă asta, cam asta pentru Solana aici. Mai departe. TIA, am vorbit mai devreme, o săptămână cât de cât ok dacă te uiți la macro aici, dar nu se regăsește, orice pump e vândut. Dacă vedem bullish peste 4.2, am zis mai devreme, nu mai avem altceva ce să analizăm aici, trebuie să țină nivelul de 3, putem să vedem că a ținut aici, imediat cum a venit sub 3, a ținut destul de bine. Bun, în ce mai avem aici? Mai avem ceva, Theta 0.86, la fel și Theta aici pare, în sfârșit după o corecție destul de mare, pare într-o zonă în care ai putea să vezi din nou un bottom, cu toate că da, ai putea să vezi și 0.72 încă o dată sau nivelul ăsta de aici încă o dată înainte de un potențial bottom, dar să ne uităm la RSI și pe Theta, dacă ne uităm un pic. Același lucru, dacă ne uităm din nou zone de bear market aici pentru Theta, ai nivelul ăsta de 32, nivel destul de realist pentru el și mai ai nivelul de 34, destul de aproape. Bun, altceva, bun, nu cred, BIM, da, 006 a atins exact nivelul de 0046 ăsta, dacă ne uităm, dar din nou, cred, dacă ăsta e bottom-ul, la fel ca celelalte, ai mai putea veni odată să faci asta, înainte de a retesta 007, da? Consider la fel ca la ETH și Bitcoin, chiar dacă mai vii aici, probabil din nou vei ține nivelul ăsta pentru a putea testa mai sus. Ne uităm și la SUI și la SEI imediat. Bun. Deci asta pe BIM aici. Aș mai vrea numai dacă se îndreaptă din nou spre 0048. Asta ca să fie clar. AV166, aici pare că ETH se ține mai bine azi decât restul. avea regiunea asta de 149 de aici, 149, 150 și apoi mai 130 relevant. Dacă ne uităm la weekly RSI, ai avut aici o linie de trend spartă, dar probabil să mai ai ceva downside un pic. Dacă ne uităm la EMA-uri, destul de aproape de 100 EMA. Destul de aproape. Link-ul, care desigur îmi place și aș mai vrea, hai cumva să refacem analiza pentru Chainlink aici. E o monedă pe care aș vrea să o țin long term pe asta și aș vrea să construiesc în continuare această poziție. Ai avut nivelul ăsta de 5 și nivel de bear aici. Stai mai bine un pic decât stai pe ETH, de exemplu ETH și aici. Nivelul ăsta link e aici, în range-ul ăsta. Acum aș mai vrea dacă pică sub 10. 8, 9, nivelul ăsta de aici, apoi sub ar fi relevant. Ar fi relevant. Bun. Bun, ce s-a întâmplat? S-a mai întâmplat ceva la... S-a mai întâmplat ceva sau... Nu pare că așa moare. Pare că așa moare. Deci 13.49 aici. Asta ar fi nivelul de 8.46.5, un nivel foarte, foarte bun din nou dacă ar atinge. Hai să ne uităm un pic aici cum s-ar putea tranzacționa asta și la nivelurile un pic mai scăzute. Vedem ce se întâmplă, care ar fi 17-18 ar fi nivelul și ai zice că ar fi cât de cât bullish ăsta și ar fi reversal dacă s-ar întoarce. Dacă vedem, nu prea mai ai nimic la nivel de suport până aici, ai testat deja 12 și apoi nivelul ăsta de jos de 10.
E foarte probabil în continuare ca asta să vină să-ți facă asta înainte să-ți redreseze un bounce un pic mai mare de aici, ok? Dar dacă ăsta urcă din nou peste zona de 17, adică dacă se întâmplă ce cred eu că se va întâmpla aici, va urca peste regiunea asta, pregătiți-vă de all-time high. Probabil va tinde spre regiunea asta din nou de all-time high, între 38 și 57-60 pentru Chainlink. Hai să uităm și la RSI, cât de aproape suntem de un potențial bottom aici. Ne uităm imediat. Da, e nivelul ăsta de 38. Poate mai încă un dump, dar probabil următorul va fi de cumpărat aici un pic mai bine pentru Chainlink și probabil vei vedea ceva de genul ăsta pentru Link. Cealaltă altcoin arată bearish spre deosebire de Bitcoin și ETH care arată un pic mai bine. Interesantă dinamică. Arbitrum 0.35, Arbitrum bullish doar peste 43, 51 de cenți. A dat gol? Cine a dat gol? Nu cred. Nu, 3-3 s-a terminat. 3-3 FT. Final 3-3. Da, Bun. Bun, mai departe. Deci avem aici Arbitrum. Arbitrum și el ți-a pus un cui pe weekly. Putem să-l vedem aici cuiul pentru Arbitrum. Incertitudine după un selling pressure mare din 1.18 de aici. Mare, de vreo 75%. 75% aici pentru Arbitrum din bottom-ul ăsta. Din total, dacă ne uităm cât a picat undeva la 86% aici. Destul de mult. Ar mai putea, dar după cum vezi, ai o cruce aici. Crucea păci, crucea lui Gigi. Asta înseamnă incertitudine din partea sellerilor, desigur. De asta, cred că da, poate mai retestez o dată regiunea asta de aici, dar ulterior cred că și ăsta va încerca ceva de genul ăsta de aici, din zona asta. Bun, ZK Sync aici minus 36, probabil și ăsta ceva similar, 9-10, rămâne de văzut unde poate să ajungă pe următorul bounce, dar și ăsta apare într-o regiune de bottom aici, probabil. Bun, ce ar mai fi? E-Gold-ul nu mai pică așa mult, doar 3% astăzi din câte vedem. Bun, 3%, un pic mai bearish decât restul la nivel de weekly, dar și ăsta probabil va încerca zonele superioare. Hai să ne uităm pe un RSI să vedem ce se întâmplă. Ești în bear din nou, cum ai fost și aici în 2022, cum ai fost și aici în 2023 august. Foarte, foarte aproape din nou de ești în bear, atâta timp cât rămâi peste sub 45 RSI, ești în bear aici și e posibil să vezi același lucru. E posibil să vezi asta. De la e-Gold, ok, în perioada viitoare. Și vedem cât poate să meargă raliul respectiv, care probabil va urma. Bun, Fetch 0.51 și ajungem și la Ethena imediat și la SEI. Aveți răbdare că vă văd pe chat, vă văd. Bun, deci până la urmă vine bear-ul. Din punctul meu de vedere, bear-ul pentru altcoin-uri este aici deja de ani de zile. La nivel de Bitcoin nu ai probabilități adică în favoarea urșilor momentan, ok? Tot în favoarea taurilor ești. Bun, 0.51 pentru Fetch, din nou în range-ul ăsta de aici nu mai ai nimic relevant la nivel de suport până în 0.3, ok? Ca să fii bullish trebuie să rei 0.76, te mai agăți un pic acum de nivelul ăsta de aici din 2023 noiembrie, ok? Pe unde a fost și ETH în zona asta. Dar de obicei vezi ceva de genul ăsta înainte de o redresare, adică minim în urcare și la macro încă unul aici pentru a putea redresa ca lumea din nivelul ăsta de aici. Deci ar mai putea la Fetch, dar nivelul ăsta cel mai probabil e un nivel destul de decent pentru Fetch, mai ales spre 30 de cenți pentru Fetch. BNB-ul s-a ținut bine, se ține bine în continuare, rămân la părerea că ăsta va vedea 1500-2000 la un moment dat, adică zonele astea superioare. Arată foarte, foarte bine, s-a ținut mai bine decât ETH și decât restul aici. Putem să vedem atât timp cât ține 460 bine, atâta timp cât ține nivelul ăsta de aici de 506, foarte, foarte important, bine în continuare. Și la nivel de RSI pare că pregătește un bounce același ca și celelalte criptomonede sau criptomoneji, cum vreți să le ziceți. Ethena, că am ajuns și la ea Batovina. Bun, mi-am reluat poziția vândută aici, mi-am scăzut prețul mediu în regiunile astea, bearish în continuare atâta timp când nu poate să rea 0.47, e posibil și de la Ethena, să vezi.
nivelul ăsta de deschidere, care e undeva la 0.28 și apoi 0.26. Posibil să vezi nivelul ăsta, orice sub nivelul ăsta din nou ar fi destul de decent pentru o reacumulare și un bounce înapoi spre regiunile astea de aici, gen 66 sau regiunea de 95 $1 aici pentru Ether. E probabil să vină aici, e o probabilitate destul de decentă să ai regiunea asta de aici, dar din nou voi mai reacumula acolo. RSI și el îți zice că n-a făcut încă full retrace, ceea ce ai putea să te gândești că ar putea să facă asta. Ar putea să facă asta aici RSI-ul, dar din punctul meu de vedere oportunitate din nou aici pentru cine are răbdare la nivel de Ethena. SEI, că zicea cineva, același cui pentru SEI, 20 de cenți, 15 cenți prima zonă și apoi mai 11, 9. Cam astea. Ești într-o zonă în care din nou poți să te aștepți aici la un bottom structural. După cum arată momentan, e posibil să vezi ceva de genul ăsta înainte să vezi din nou bounce aici pentru SEI. Aici nivelul de 15, mai repede 10, un nivel relevant aici. Apropo, tot ce a cumpărat fondul lui Trump Junior e pe minus, dar absolut tot. Absolut tot. Criminal, dar adevărat. O poziție n-au pe plus. Bă, una. O poziție n-au pe plus. Bun, mergem mai departe. Mergem mai departe. Bun, ETH stă mai bine azi, da. Doar un minus 2 și ceva la asta azi. Pentru Ether stă un pic mai bine. Ia, Sol, ETH. Let's see. Da. Asta arată din ce în ce mai topi-bopi aici. Din ce în ce mai distributiv aici Solana versus ETH. Dar rămâne același nivel relevant pentru a pune cruce. Aici nivelul ăsta de 0052 pentru ăsta și apoi ai nivelul de 0034 imediat. ETH BTC nu l-am făcut, ne frică să ne uităm la el, este axelarul 0.4. Aici am prețul mediu 0.41, nu mă interesează. Volumele bune în continuare. Dacă vine din nou sub nivelul ăsta de low de aici de 0.32, poate ar mai fi interesant. Unde suntem pe Wall Street Cheat Sheet? Pentru Bitcoin probabil în zona aia de sus, în continuare nu în top. Pentru altcoinuri 90% în zona de depresie în continuare, ok. Iar poate pentru ETH și într-un raliu ratat. Poate pentru ETH și în zona de raliu ratat. Dar pentru celelalte altcoinuri în zona de depresiune a Transilvaniei. Bun. Sui, pune și el un cui, dar Sui, pune și el un cui, deci na, altă rimă aici, pune și Sui un cui aici, e posibil în prima fază bounce, dar la nivel de oportunitate pentru Sui, asta ar fi. Asta ar fi o oportunitate de macro pentru Sui. Bottom aici, un pic sub 1 din nou. Un pic sub 1 din nou, m-aș gândi să reiau pozițiile vândute aici în Sui. Un pic sub 1 m-aș gândi. De-abia atunci. Dar uităm și la RSI, pare că mai are un pic spre regiunile astea de aici. Dar Sui nu cred că și-a spus ultimul cuvânt. Cred că indiferent dacă va ține sau nu nivelul ăsta sau va veni aici, cred că va reacumula range-ul ăsta și ulterior din nou va avea un raliu peste zona de all-time high. Deci nu cred că și-a terminat benzina de tot. Cred că de aici din nou va reacumula, dar nu va fi ușor să cumperi Sui aici sub nivelul ăsta. Dar bearish și aici, dacă ne uităm atâta timp când nu reia măcar nivelul de 3 ăsta. Bun. Mai departe, KSPR, Injective, DIM Shell din nou, Dimension într-o regiune macro bottom. Uite aici la Dimension. Ai avut de aici 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. În ultimele 9 săptămâni, oriunde ai fi cumpărat Sui, Dimension, erai pe minus. În afară de săptămâna asta. Here we go again, baby. Dar din nou, aici putem să vedem că în sfârșit ai o incertitudine din punct de vedere al sellerilor. În sfârșit. Iar un volum de buy. E risc low aici. E risc low. Pentru cine poate nu s-a interesat de DIM și nu l-a văzut aici, foarte bine că nu l-a văzut. Aici poate ar fi un risc mai scăzut pentru un bounce ulterior spre 1. Ar fi un 5x de aici, ar fi zona de 1.5 și ar fi un 5x de aici. Desigur n-ar fi suficient ca cei de aici să scoată banii în niciun caz.
Bun, altceva. Pith 0.14, sub 10 o să mai iau ceva Pith aici. Nici ăsta nu cred că e departe de o capitulare. Pith-ul probabil mai are un pic, dar după cum vedem și ăsta aici, după o corecție mare, ai cumva incertitudine din punct de vedere al sellerii-lor. Link l-am făcut mai devreme, zic l-am făcut mai devreme, nu știu ce ar mai fi aici de văzut. Eter am făcut mai devreme. Ce ar mai fi? Ce am ratat? Ce am ratat înainte să ieșim de aici și să ne auzim? Atom, uite-mă, Atomul, bă. Nu-l țin degeaba în portofoliu și sunt pe minus pe el cu un preț mediu de aici, de ani de zile. Bine, și-a scos banii din mai multe perspective, având în vedere că a dat niște airdrop-uri ok, dar Atomul bine, adică candelă bună aici. Dacă ar fi închis peste 4-9 ar fi fost bine. Ar fi fost de bine. Important să vedem dacă rea 5-ul și atunci ne putem entuziasma la nivel de Atom. Momentan nu poți să te entuziasmezi neapărat. Dar nu știu, te-ar șoca ca să se revină regiunea asta de aici? Nu neapărat. Adică după ce are acumulat de atât și după cât a fost durere aici, nivelul ăsta de depresie masivă, n-ar fi șocant deloc. Întrebarea e dacă mai retestați nivelurile astea macro de reacumulare de aici din 2019. Încă am o mică parte în Atom din portofoliu. Îl țin acolo, doar ce prețul mediu e foarte bun. 6 și un pic. Bun, mai departe. Ce-ar mai fi? Bun. Optimism. USD. Nu știu dacă o să mă dea super chat-uri, mă uit imediat să văd. Optimism, da. Optimism aici e zona lui. Zona fiind între 0.62 și 0.98. Potențial bottom aici pentru optimism în nivelul ăsta. E posibil totuși, după cum arată, să-ți facă asta înainte să-ți reia un raliu spre regiunile superioare. Similar cum a făcut aici, de exemplu. Buf, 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 buf. Buf, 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 buf. E o oscilație, zici că este un animal în viață acest optimism, dar din nou se întoarce la nivelul din 2022, de când s-a corectat de aici din 1.99 până în nivelul de 0.63-62. ETH BTC, da, bine că mi-ai amintit de această scursură a societății. Bun, 0022 aici, închide din nou la un nou minim istoric sub nivelul de 00223, durere la cel mai înalt nivel, chiar ai avut 0022 aici. Păi nu poți să fii decât în capitulare aici la nivel de ETH BTC, altceva nu. Nimeni nu mai vrea această monedă. Ai nivelul ăsta de aici, nivelul de 2, 002 și nivelul ăsta de aici de 0022561 unde ești momentan. Apoi la nivel de suport mai ai nivelul ăsta de 00174 și nivelul de 00162. Aici, ultima redută în materie de ETH BTC arată, zici că n-are erecție. Zici că n-are erecție aici, fix asta. Zici că n-are erecție ETH BTC. Vedem când vine înapoi erecția pe ETH BTC. Sperăm din regiunea asta de aici. RSI-ul, dacă ne uităm la el, n-ai ce să mai zici, adică n-ai ce să mai zici. A mai fost aici 2018 bear market, 2019 bear market, 2023 semi bear, 2022 bear și aici. Adică altceva n-ai ce să zici aici de la ETH BTC decât în zona de bottom, unde va veni. Când va veni. În momentan ești în zona aia, adică ești în zona macro de bottom în care poți să ai măcar reacții de aici. Adică poți să ai reacții de aici de genul ăsta, înapoi în 0045 de aici pentru ETH BTC. Okay? Dar pare că nu înainte de a vedea lucruri mai bune economic aici pentru ETH BTC, dar pare că nu-i departe. Aici ETH BTC. Atât am făcut mai devreme. Agenții ne uităm imediat la el. Mai multe acțiuni, te rog. Ne-am uitat și pe acțiuni, la ce acțiuni ai vrea. Acțiunile arată un pic mai bine. De exemplu, IPAT a avut un gap aici. Sub nivelul ăsta ți-a ținut 10, ceea ce este bine. Pe LTR-ul ziceam că va avea bounce, de exemplu, aici. Foarte bine, probabil săptămâna viitoare va tranzacționa peste 100 din nou. De asta sunt bullish pe bursă săptămâna viitoare. Nvidia a închis excelent aici, probabil va veni un pic mai sus. Din nou, Nvidia în continuare nu e bearish la macro. Eram bearish de aici pe Nvidia când a spart 138, ți-a testat targetul 105. Bearish la macro devine când sparge 92. Și atunci da, ai target 44. Și aici din nou probabil va avea o remontada mai mare din nivelul ăsta. Dacă vreți să luați Nvidia la un nivel bun și aveți răbdare,
viitoare sub 200 moving average, care momentan vine la 53. Asta ar fi nivelul pentru Nvidia, pentru cine vrea. Tesla, din nou pare că și Tesla va avea un rebound săptămâna viitoare spre 293. NIO am vorbit mai devreme. Coinbase, aici poate un pic în nivelul ăsta din nou și Coinbase va avea un rebound. MSTR-ul a închis destul de bine. Ia să ne uităm la MSTR. Unde e MSTR? MSTR MicroStrategy, da, ți arată cumva MicroStrategy direcția Bitcoin aici. Ți arăta și direcția asta Bitcoin, că a testat nivelurile de jos și acum plus 13%. Vineri. Bine, ți-a testat și 55 EMA, pare că e același grafic, dar asta e mult mai în față decât Bitcoin. Cum a fost și aici, dacă țineți minte, când a picat înaintea Bitcoin în nivelurile astea. Bine. Polkadot. Păi ce să ne uităm, că Polkadot n-a făcut nimic altceva decât să retesteze a 15-a mia oară low-urile. Dacă ne uităm aici la low-uri, măcar de-l spărgea, știam o treabă. Din 2020, bam, aici, dar zicem regiunile astea. Dacă ne uităm la regiunile astea, ne uităm aici, 2023, 2024, din nou 2024, din nou 2025. Pare că numai low-urile testează, dar pare că ține, măcar la ăsta 36-37, pare că cineva e acolo, pune niște buy-uri în materie de DOT. Unde ne aflăm? Păi, să-mi spuneți voi, aici. Nici măcar ai încercat niște raliuri, dar cred că e regiunea asta de aici, de depresie. Raliurile astea pe care le-am văzut aici reprezintă, cred că, zona asta de aici, înainte de Relief Rally, care Relief Rally-ul ăsta, disbelief-ul nu are cum să fie aici până când nu reia și până când nu atinge 16. Ăsta e disbelief și apoi ai putea vedea asta. Deci disbelief, n-ai ce să zici de disbelief, adică necredință, până când atinge 16. Când atinge 16, atunci poți să zici că ești în disbelief, până atunci în depresie în continuare aici pentru Polkadot. Pentru Polkadot. Bun, cam atâta zice pentru astăzi, am acaparat tot. Facem update și pe Patreon, Mega Market Update marți. Marți cred că mai vine și un video aici pentru înainte de FOMC, țineți ochii pe el. O să vorbim și despre ce se întâmplă cu euro digital, n-am vorbit acum, și despre mai multe lucruri în video de marți. Vedem ce se mai întâmplă și cu Trump și cu multe alte lucruri. Atunci un video probabil 12-15 minute care va veni marți. Bun. Hai să vedem pool. Ce s-a întâmplat aici în pool? Ia să ne uităm. Bun, pare că 56% zic că vom vedea 75.000 aici. Rămâne de văzut. 992, ne mai trebuie 8 like-uri pentru a face 1000. Numele meu Daniel Niță, ne auzim în următorul. Următorul va fi desigur miercuri. Dați subscribe dacă nu sunteți subscriber aici. Dacă vedeți în reluare, lăsați un comentariu și încerc să vă răspund pe cât pot la întrebările pe care le aveți în secțiunea de comentarii. Faceți și asta. Live-urile astea sunt destul de lungi, 2 ore și 43 de minute. O să aveți și timestamp mâine, cel mai probabil după ora 12, în care o să vă uitați la ce vreți din acest live. Nu înseamnă că trebuie să stați să vă uitați neapărat la tot cap-coadă. La nivel de piețe, cred că formăm un bottom. Nu va fi cel mai probabil un bottom ușor. Posibil să mai retestăm regiunile de jos. Vedem unde se tranzacționează Bitcoin miercuri. Am zis mâine, mâine e posibil să avem un bounce, dar cred că înainte de FOMC sau imediat după vom avea din nou un dump. Cred că vom sta între zona asta de aici de 75-76 și zona de 92.000 încă ceva săptămâni, pentru că de obicei așa face Bitcoin până când face bottom-ul respectiv, dar cred că ulterior vom merge mai sus, ok? Și la nivel de altcoin-uri am văzut că multe dintre ele ar mai putea avea încă un leg down, care ar putea fi un leg down bun dacă ne referim la Chainlink, dacă ne referim poate la ETH, voi fi cumpărător, și la Ethena voi fi cumpărător. Asta așa ca un update pentru final, să zicem, cumva să punem totul într-o singură chestie ca să înțelegă foarte, foarte bine, dar cred că asta. Acum, la nivel de bear market, nu-l ai pe Bitcoin la nivel de probabilități momentan, nu-l ai acolo. Vedem ce se întâmplă după aprilie-mai, 2 luni foarte importante pentru BTC. Cred că direcția va fi dată de Jerome Powell miercuri și vom fi pe live să vedem. Bun.
Stay safe, much love, comunitate, ne auzim în următorul și nu uitați miercuri cred că ședința este mai devreme, doar ce cumva s-a decalat o ora, s-a dat și la americani ora și probabil va fi undeva la ora 8, deci o să începem live-ul undeva probabil pe la ora 7, 7:30, voi face o prezentare ca de fiecare dată înainte de acest event și marți vorbim înainte să vedem ce se mai întâmplă. Bun, cam atât, stay safe, much love. Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.